Bun găsit, dragă Marius, la o nouă întâlnire de suflet care are un subiect minunat, ca de fiecare dată de altfel la întâlnirile noastre, și anume despre mame, despre copii, cum poate o mamă să fie în iubire divină pentru copiii ei tot timpul. Da, într-adevăr este un subiect complex și, de fapt, vorbind despre femeie, despre mamă, de fapt vorbești despre om. Cum ar trebui noi să ne ducem viața. E foarte complex subiectul. Da. Pe parcursul să intru în amănunte. Să răspund cumva la întrebări. Da, vom E începe adevărat că da. sufletele își aleg familiile în care vin? Nu, ți se dă familia la care mergi. Adică ți se spune la ce familie ești direcționat, la familia la care trebuie să mergi, pentru că în familia aceea ai experiențele cele mai potrivite prin care poți să evoluezi. Întotdeauna în viață nu ni se dă ce este mai plăcut și mai bine, ni se dă situații de viață, oameni care să ne deranjeze cât se poate de mult, pentru că numai așa noi evoluăm și ne dezvoltăm. Deci, mie, ce țin minte din lumea de dincolo, mi s-a spus, mergi la familia cutare și fără niciun fel de comentariu. Acolo, în spațiul acela, sufletul este dirijat continuu și este condus și în viața de aici. Suntem conduși spre situațiile de viață care cât mai grele și cât mai complicate, care să poată să extragă din noi iubirea. Deci noi am venit aici ca să creștem în iubire. Pentru că cu cât dăruim mai multă dragoste, cu atât noi urcăm mai mult în lumea de dincolo. Spuneam și în altă dată, lumea de dincolo este organizată ca o piramidă a merită și singurul merit care se cuantifică este iubirea. Iubirea însemnând lucrul cel mai neplăcut pe care îl cunoaștem noi pe pământ. Nu ne place să iubim. Iubește doar, spre exemplu, mama, tatăl, adică este acel sacrificiu pe care îl faci total pentru ceilalți. În familie noi realizăm acest sacrificiu pentru că avem acest instinct de posesie, dar față de ceilalți nu. Deci facem o diferență. În mod normal, noi suntem o ființă de iubire, 97% suntem suflet, energie înalt vibrațională, nu suntem corp. Corpul este tot o vibrație, este mai joasă, între 0,5-3%, ca să nu se supere oamenii. De fapt, fizica cuantică nu a putut dovedi materia. Decât între doi atomi există un spațiu imens de gol. Da, Marius, nu te mai auzim. Cred că s-a blocat. Pentru că oprisem. Și a doua întrebare este, cum putem noi, mamele, să ne cerem iertare copiilor pentru greșelile pe care le facem față de copii? Le vorbim lor în somn și le cerem iertare sau îi cerem iertare lui Dumnezeu? Totul este o problemă între noi și divin. Și niciodată între noi și oameni. Copiii vin la noi pentru noi. Adică nu suntem noi pentru ei, ci ei sunt pentru noi, ca să ne învețe iubirea. Copiii, ca și oamenii, ca și soțul, ca și toți ceilalți, arată în fiecare din noi ce ne lipsește, ce lipsuri avem. Și
Problemele pornesc din faptul că ceilalți ne reflectă și că noi avem conflicte emoționale. Asta este problema noastră cea mai mare. Conflicte emoționale. Și conflictele emoționale generează boli sau reacții ale celor din jur nepotrivite. Și ne zice că sunt ei răi. Dar ei nu sunt niciodată răi. Când ceva nu merge bine în afară, nu este de vină celălalt, ci noi că nu i-am iubit destul. Adică că nu am dăruit suficientă iubire. Pentru că noi, singura noastră problemă este nevoie. Este nevoia de dragoste. Și dragostea se obține numai de la sursa dragostei, de la Dumnezeu. Niciodată de la oameni. Nu poți să aștepți să fii iubit. Nu ai nevoie să fii iubit. Oamenii sunt doar ocazia care scot din noi dragoste. Și cu cât dăruim mai mult, cu atât ne încărcăm mai mult cu energia iubirii. Această energie a iubirii ne ajută să trăim. Ne dă viață și sănătate. Deci singura noastră problemă este că nu dăruim destul. Și copiii nu sunt în regulă și ne creează probleme în măsura în care noi nu mai iubim pe Dumnezeu suficient. Dar asta înseamnă că nu mai dăruim celorlalți atenție, grijă, considerație. Deci, în măsura în care noi ne punem interesul personal pe primul plan, din cauza asta subiectul este foarte complex. Subiectul este despre mame și copii, dar de fapt fiecare din noi avem o problemă care vine din faptul că ne punem interesul propriu pe primul plan. Și noi nu suntem interesul propriu. Noi suntem o ființă comună. Și ca să fim fericiți în viață și totul să fie bine în viață, trebuie să facem totul pentru ceilalți, nu pentru noi. Pentru binele nostru. Și mai mult, spre exemplu, ca să meargă lucrurile bine în familie și mama nu e suficient să dea dragoste numai copilului ei, ci toți copiii sunt copilul ei. Adică toți copiii sunt ai ei. Deci trebuie dragoste egală. Când ea dă dragoste numai copilului ei, atunci ea își întărește ego-ul și copilul ei o dezamăgește. Deci mereu aceeași problemă când noi nu iubim pe Dumnezeu suficient. Pentru că ne iubim toți oamenii în mod egal, noi nu mai primim energie vitală și viața noastră se degradează. În momentul în care mama, spre exemplu, sau noi în sine, dăruim cât mai multă atenție, grijă și considerație celorlalți, prin noi deschidem poarta cerului și prin noi trece o energie care se duce spre situațiile de viață și le încarcă cu energie. Oamenii, când sunt răi, e un fel de țipăt al lor de ajutor. Avem nevoie să fim, nu mă mai iubești destul. Cum spunea la o tabără la care am fost împreună, nu? Da. Băiatul acela care avea probleme, venea la noi și ne spunea, arată-mi că mă iubești. Da. Deci asta este problema noastră a tuturor. El avea nevoie să-i se arate că este iubit. Deci el venise pentru mama lui. În măsura în care mama lui l-ar fi iubit, el nu ar fi fost așa. Dar mama lui nu iubea pe toți oamenii la fel. Și avea un orgoliu mare. Deci, singura noastră șansă de a putea avea o viață armonioasă și frumoasă este să dăruim atenție, grijă și respect și apreciere la toată lumea în mod egal, nu numai copilului tău, nu numai bărbatului tău. În general, în familie, când apar probleme între mamă și copil, este prin faptul că mama s-a distanțat de divin și distanțarea o face atacând bărbatul. În momentul în care atacă bărbatul, fie și în gând, apar probleme la copil și boli. Deci peste 80% dintre cazurile de îmbolnăvire ale copilului sau de situații neclare și neplăcute la școală sau în viață, vin din faptul că mama, femeia,
îl desconsideră pe soț, pe bărbat, și îl atacă și în gând. Este nemulțumit de el tot timpul. Nemulțumirea de bărbat este nemulțumire față de divin, pentru că în spatele bărbatului este principiul masculin inițiator al creației. Și nu poate să existe așa ceva. Când femeia atacă bărbatul, atacă pe Dumnezeu. Și din cauza asta este oprită prin neplăceri și boli și necazuri. Atunci asta se reflectă și în comportamentul copiilor. Se reflectă imediat în comportamentul copilului, dar apar bolile. Dar acest lucru este valabil la oricine. Spre exemplu, cineva s-a dus la un doctor de urechi și că îl dor urechile sau are armețeli. Și de ce i s-a întâmplat asta? Cauza la toate bolile sunt conflictele emoționale nerezolvate sau atașamentele. Atașamentele de omul drag, omul iubit sau de patim, de plăceri ale simțurilor. Și vindecarea ar însemna desprinderea de tot ceea ce punem noi pe primul plan din lumea aceasta, cât mai rapidă. Și doctorul a întrebat ce conflicte ai avut în ultimul timp. Și cu 2 săptămâni în urmă a avut un conflict. Fata lui urma să se căsătorească cu un băiat. Și un vecin i-a spus despre soacra, viitoarea soacră, că avea intenția să îi lase toată averea nu băiatului respectiv, ci altui copil pe care îl avea. Atunci acest om a simțit că suferă o pierdere și a apărut o stare de frică și de teamă puternică, care i-a produs dereglări ale urechii interne și stările acelea imposibile. Deci, conflictul emoțional este cel care a generat boala. Ce îi arată omul boala? Îi arată că s-a îndepărtat de divinitate și că pune eul lui, interesul lui personal pe primul plan. Și nu ai voie niciodată să pui nimic din lumea aceasta pe primul plan, pentru că noi suntem o ființă divină. Și am venit pe pământ să înțelegem clar că suntem o ființă divină și să facem totul pentru creație. Și în măsura în care facem totul pentru ceilalți, noi atunci ne dezvoltăm ca o ființă de dragoste, făcută numai din dragoste. La ultima emisiune de la Voi cu Voicu, despre cartea a 4-a, despre bărbați și femei, am pornit cu povestirea în momentul în care am venit în viață. Pentru că am fost impresionat atunci câtă investiție de energie pusese Dumnezeu în nașterea copilului. Imensă. Aș putea să spun mai multe decât atunci când eram sus la prag. M-a impresionat tare mult. Sfântul vine înainte de apariția organelor și asistă și este prezent la segmentarea organelor, la diferențierea lor și la creația lor. Creația organelor este o operație făcută de Dumnezeu. Noi ar trebui, dacă am ști lucrul acesta, să îi acordăm lui toată atenția și considerația în timpul vieții și să le respectăm la maxim, dar nu o facem. Fiecare organ, când se formează, nu știm, în spatele lui este miracol dumnezeiesc. Ce vedeam eu era doar un flash de lumină, de extaz, care era continuu, până când se termina creația organului respectiv. Și în fața mea aveam doar flash-uri de extaz. În momentul în care s-au format toate organele, circuitul s-a închis și s-a așezat liniștea și un întuneric. După care a urmat nașterea.
Frumos. Poziția de iubire în corpul omului este maximă, făcută de Creator. Asta este uimitor. Noi trăim în lumea asta crezând că suntem un corp, un ego, un eu, făcând totul pentru partea cea mai mică, dar ne făcând nimic pentru ceea ce suntem noi în esență. Suntem ființă dumnezeiască, suntem scânteie divină. Corpul este cum sunt la fructe, cum este coaja la măr. O parte insignifiantă. Nu ar trebui să-i acordăm toată atenția noastră în timpul vieții, ci cea mai mică atenție posibilă. Spre exemplu, boala când apare, întâi apare la nivelul energetic, pe suflet apare, bolile sunt de fapt bolile de suflet, după care se lasă pe trup și nu contează unde. Nu contează unde. Și în același timp, dereglarea care s-a întâmplat pe suflet se poate transforma nu numai în boală, ci în necazuri. Adică neplăceri care ne vin din față, din suferințe, pierderi. Cred că este așa ca o orbire și ca o surzire, că în momentele alea parcă suntem orbi și surzi, nu mai auzim. Suntem continuu orbi în momentul în care trăim numai pentru trup. Continuu suntem orbi. Avem văl pe față. Exact. Și de unde vine vălul ăsta? În momentul în care noi depășim necesitatea, în clipa respectivă ni se ridică acest văl pe față. Adică noi ne pierdem harul și Dumnezeu pleacă de lângă noi și ne lasă să suferim și să pierdem. Deci totul vine de la lăcomia de viață, lăcomia de mai mult. Și ca să nu intri în lăcomia de mai mult, omul trebuie să se mențină mereu în simplu, în modest și în puțin. Și asta se face de la lucruri ce mai simplu, spre exemplu, de la mâncare. Când mănânci, să nu mănânci până la capăt, mănânci doar jumătate din ceea ce ți-ai pus în farfurie, ca să dai semn că lumea aceasta nu este pe primul plan. Deci, tot organismul nostru nu este construit pe mult, este construit pe puțin. Mii de ani, el s-a descurcat cu puțin, nu se descurcă cu mult. Nu știe ce să facă la mult. În plus, acest mai mult îl atașează de materie. Și când îl atașează, el devine agresiv. Că vrea să-și apere, începe să și piardă din materie. Oamenii încep să îi ia ceea ce posedă și depășește necesitatea și el luptă ca să le apere. E bine, această luptă, această frică pe care o are el, de a-și pierde viața, este de fapt eu pe primul plan. Adevărul meu, dreptatea mea, binele meu, mai presus de toate. Și când el face lucrul acesta, se face Dumnezeu său. Când depășește necesitatea, el devine diavol. Și conform codului de culori, el își strică culorile divine și rămâne pe culoarea cenușie, cu virare mai mult pe roșu sau albastru. Albastru înseamnă rațiune exacerbată. Deci culorile lui se închid. Se închid. Sus la plasa de pescar, unde este al doilea iad, sufletele sunt toate cenușii și țipă. Mai există un iad până la fluviul de gânduri care este descris în Cartea Moartea Morții și Desăvârșirii de Ilie Cioară. Acolo legile fizice sunt răsturnate și oamenii trăiesc amplificat toate răutățile pe care le-au făcut celorlalți. Acum revenim la familie. Da, modul de comportament al mamei față de soț determină situația copilului, deci viața copilului și viitorul lui. Modul de comportament al femeii față de toți bărbații și față de toți copiii determină la fel viața ei în familie, armonia din familie. Pentru că toți bărbații sunt Iisus.
Deci dacă i-ar respecta pe toți, așa cum ar trebui să-L respecte pe Iisus, atunci ar fi armonie în familie. Da, Asta Marius, referitor la mai mamă. este o întrebare minunată care este pusă de o viitoare mămică care este aici cu noi. Ce pot să fac ca să pregătesc venirea copilului în familie? Cum să se pregătească această mămică ca să primească acest dar divin în familie? Deci încă înainte de naștere și mai ales în perioada de cele 9 luni, ea nu trebuie să-și permită niciodată, dar niciodată, un gând acuzator față de soț și față de niciun bărbat. Să-și oprească toate criticile, fie și față de guvern. Pentru că guvernul, în fundal, este celălalt. Deci este una cu bărbatul ei. În momentul în care atacă un fenomen social, ea atacă, de fapt, își atacă bărbatul și pe Dumnezeu. Noi ne întărim ego-ul prin critică, acuzație, învinuire, condamnare, judecată, reproș. Și în modul acesta omul face o distanță ca să poată să lovească, dar el își pierde omenia. Pe contul de YouTube am pus niște registrări cu domnul Farcaș și spunea, l-am întrebat, care este problema noastră cea mai importantă? Suntem foarte apropiați de animalitate și foarte la distanță de om, de omenie, de un om 100%. Suntem foarte la distanță de omenie. Nu suntem oameni 100%. Și asta este impresionant. Nu suntem oameni 100%. În momentul în care femeia își atacă bărbatul sau atacă pe oricine altcineva, mama, ea îi face copilului un viitor groaznic. Pentru că toate programele acelea de atac sunt preluate de copil, pentru că ea rămâne în legătură cu el 80% toată viața și când nu mai este în viața aceasta și a ajuns în lumea de dincolo, în continuare îl influențează și îi poate strica viața prin concepția, prin modelul de reprezentare. Dacă mama pune pe primul plan interesele personale și îi spune copilului, sau ăsta este modelul ei de viață, că trebuie să ajungi, să câștigi, să-ți faci casă, să-ți ții mașini, să ai o poziție socială cât mai bună, ea îi distruge viitorul total. S-ar putea ca copilul, să ajungă să aibă ceea ce i-a prorocit mama, i-a programat mama, dar în schimb nu va avea iubire, nu va avea liniște, nu va avea pace, va suferi, va avea de toate, dar el va suferi continuu. Deci, mama trebuie să-l învețe pe copil valorile care nu se strică niciodată. Și, în primul rând, dăruirea de sine și sacrificiul pentru ceilalți gratuit. Să-l învețe împuținarea continuă, să se limiteze, să nu dorească niciodată mai mult ceva decât are nevoie, pentru că intră în programul acela de autodistrugere și de diabolizare. Deci dacă vrea să aibă o viață frumoasă copilul și armonie în familie, ea trebuie să se apropie de divin cât se poate de mult. Dar ca să se apropie de divin, trebuie să își oprească tendința naturală de a critica, de a judeca, pentru că femeia este orientată spre detaliu. Și la detaliu, când te uiți excesiv pe detaliu, ea ignoră anumite părți. Și toate părțile pe care le ignoră vin după aceea în adevăr, în realitate și o lovesc. Pe când bărbatul nu se uită la detaliu. El face sinteze din detaliu și privește numai ansamblul. Deci ei sunt diferiți din modul de a privi lumea. Dar unul fără altul nu pot, pentru că bărbatul nu poate să facă față la detaliu, se plictisește. Dacă îl pui să dea cu aspiratorul, îl dă în 5 minute și a zis că a terminat. Deci nu rezistă să facă un lucru până la capăt. Mereu este cu capul în norii, dar el este cel care creează. Fără femeie, însă nu se poate ca el să creeze, pentru că el are nevoie de dragoste, de iubire,
îl hrănește și îl încurajează și îl ajută. Da. Mergem mai departe, Marius. O altă doamnă întreabă cum facem să învățăm copiii să nu mai dorească multe jucării, dulciuri, etc. Îmi cer Dorința scuze, asta- Marius, nu te auzi foarte bine. Nu sunt auzit foarte bine. Da, nu se aude foarte bine. Acum? Sunt mai bine? Da, eu te aud, adică față de, nu se aude cum era la început pe celălalt calculator, dar te aud, e ok. Poți să mai spui ceva acum, Marius? Da, sunt pe alt calculator cu un alt aparat și nu e așa de performant ca celălalt. Ok, bine, mulțumim. Numai dacă stați puțin să văd dacă a pornit celălalt. Da, așteptăm. Bine. Păi la fel că depinde de mamă, concepția ei de viață. Dacă concepția ei de viață este împuținarea, copilul acest model îl va avea și va urma. Dacă mama în furul ei cel mai ascuns vrea ca copilul ei să ajungă să aibă, să câștige nu știu ce, așa se va comporta cu el și va cumpăra de toate și îl va stimula mereu, pentru că dulcele și jucăriile sunt atașament de materie. Noi când am fost mici, eu, spre exemplu, nu am avut deloc jucării. Din cauza asta mi-am făcut singur tot felul de experiențe. De aici au pornit experiențele pe care le-am avut de călătorie în timp. Pentru că neavând jucării, eu nu mă duceam în exterior, nu folosea exteriorul la nimic. Și căutam în interiorul meu tot felul de soluții și mă jucam altfel, aveam altă mod de a petrece timpul. Deci, în măsura în care mama își schimbă modelul de reprezentare și nu mai stimulează partea aceasta materială, nu mai investește în ea și nu mai crede nici ea în acest lucru, în măsura aceea copilul se va restaura. Apoi, pe de altă parte, este o formă prin care ea își acoperă nemulțumirile. Și de obicei nemulțumirile sunt față de soț. Și la fel trebuie să oprească critica, acuzația, că atunci când critică pe soț, îl critică pe Dumnezeu. Femeii se dă un bărbat de către Dumnezeu dinainte ca să poată să scoată iubirea. Cu cât femeia este mai orgolioasă și mai atașată de materie, cu atât bărbatul acela o va chinui mai tare și va fi mai nepotrivit. Adică, cum să spun eu, va deranja maxim. Pentru că rolul oamenilor în viața noastră este să scoată această dragoste din noi. De aceea sunt ei lângă noi. Nu ca să reușim noi în viață sau să avem cât mai mult, ci din contră, să nu reușim în viață. Să nu ne fie bine în viață. Pentru că, spre exemplu, cineva se căsătorește cu un om bogat, o femeie se căsătorește cu un om bogat și are casă, are vile, are mașini, călătorește peste tot, dar în sufletul ei este nefericită. Dar nefericirea aceea pe care o are, ea se simte singură, cu toate că are tot ceea ce vrea. Dar nefericirea aceea îi este bună, pentru că așa este modul în care Dumnezeu o îndreaptă spre valorile fundamentale ale vieții. Și înțelege ea că ceea ce are nu-i folosește la nimic dacă nu are dragoste. Dar problema noastră cea mai mare este că noi credem că trebuie să ni se dea dragoste. Dar nu este adevărat. Noi, fiind 97% dragoste, noi am venit aici, avem un prea plin de iubire. Noi am venit să dăruim, nu să primim. Deci, avem o concepție inversă despre viață și despre iubire. A fi fericit în viață nu înseamnă să ți se dea tot ceea ce ai nevoie și atenție, grijă, ci din contră, tu să dăruiești. Atenție, grijă, respect, apreciere, iubire. Deci ai venit să dai. Cu cât dai mai mult, cu cât dai mai multă energie, cu atât primești mai multă energie. Deci
Noi facem economie de iubire și de energie, dar făcând economia aceasta, noi de fapt ne secăm. Nedând iubire, noi nu mai primim iubire. Pentru că în momentul în care nu dai, deci ca să poți să menții partea cerului deschisă, continuu, tu trebuie să dai continuu. Deci nu ne lipsește continuitatea. Deci noi iubim doar câteodată, uneori, și condiționat. Adică este un negoț. Îmi dai, îți dau. Dacă nu-mi dai, nu-ți dau. Nu e adevărat. Trebuie să dai indiferent cum este omul din fața ta. Și în familie, spre exemplu, dându-i se femeii un bărbat care să o deranjeze, în momentul în care ea îl iubește orice ar fi, vine un moment în care Dumnezeu îi ridică casnele și îl schimbă pe bărbat. Ori vine un alt bărbat, ori îl schimbă pe acela, în funcție de cum gândește el că este cel mai bine femeie ca să se dezvolte cel mai rapid. Deci, oamenii se plâng că nu sunt iubiți. Nu este problemă de iubire, e problemă de dăruire. Apoi, în familie, cum am spus, copilul nu trebuie să fie cocoloșit și să se dea prea mult. Pentru că atunci când îi se dă prea mult, el crede că îi se cuvine și începe să te exploateze. Și se folosește de tine ca să-și atingă anumite scopuri. Dar așa, el nu mai reușește să lupte singur pentru sine. Și întotdeauna se bazează pe părinți ca să obțină ceva. Deci, practic, noi dăruindu-le jucării și dulciuri și așa, nu facem decât să viitorul. Da, să-i ajutăm să-și dezvolte ego la maxim. La maxim și se lipește mai mult de viață și de materie și distrugem, de fapt, soarta. Da. Mai departe, Marius, avem o altă întrebare. De fapt, sunt două, dar la una deja ai răspuns, pregătirea unei mame pentru viitorii copii. Și cealaltă întrebare ar fi, cum ne putem ruga noi pentru viitorii noștri copii? În comportament să fim noi cum trebuie. Deci Dumnezeu se uită numai și numai la modul nostru de purtare, cum ne purtăm. Și mama trebuie să fie un model. În familie trebuie să fie înțeleptul înțelepților. Mereu să fie îngăduitoare, împăciuitoare. Ăsta este rolul mamei, să iubească orice ar fi, să dăruiască orice ar fi. Și când face lucrul acesta, bărbatul nu va ști ce să facă ca să o ocrotească și să fie mai bine ei și copiilor lui. Deci cu cât femeia se apropie mai mult de divin, întotdeauna problema este doar de distanțare, apropiere. Există științele acestea psihologice care de fapt sunt construite pe orizontală, adică concept din concept. Și în momentul în care nu se amintește nicio explicație de divin, atunci omul se îndepărtează de el. Deci e ca și când ar vrea să nu rezolvă niciodată problema. Toate problemele vieții noastre se rezolvă numai prin apropiere de divin. Dar apropierea de Dumnezeu înseamnă să vezi pe toți oamenii la fel, să iubești pe toți la fel, nu mai mult pe cei din familie față de ceilalți, în mod egal. Toți bărbații sunt de sus, toți copiii sunt copiii tăi, să ai aceeași dragoste. În momentul în care ai aceeași dragoste, ai puterea să ții deschisă poarta cerului și atunci vine această energie a iubirii care binecuvântează viața. Că omul se blesteamă singur atunci când caută interesul lui pe primul plan, binele lui, adevărul lui, dreptatea lui. Este un autoblestem, adică un program de autodistrugere foarte puternic. Din cauza asta noi trebuie să facem mereu totul pentru ceilalți, pentru că așa devenim una cu ființa divină comună care suntem, cu sufletul, și când ești cu sufletul, atunci totul va fi bine. Dacă când ești împotriva lui, totul va fi rău. Când, spre exemplu, noi facem totul pentru interesul propriu, trebuie să știm din start că toate lucrurile se vor termina prost.
mereu trebuie să facem o diferență, să nu zicem niciodată eu, ego-ului. Adică când zicem eu sunt supărat sau ce mi-ai făcut, nu este nimeni de vină cu nimic. Acela este ego-ul și tu nu ești acela. Tu nu te superi niciodată ca ființă divină. Nu ești afectat de absolut nimic. Nimeni nu te deranjează, nimeni nu-ți face niciun rău. Nu ai ce să pierzi, pentru că tu ești întreg. Deci, întotdeauna când exprimăm o nemulțumire, o critică, o acuzație, o învinuire, o condamnare, o judecată sau un reproș, noi am ieșit din divinitate și am devenit diavol real. Culorile ni se schimbă instantaneu. Am povestit odată că am ținut un post de 3 zile numai cu apă și când am mers pe Moșilor, eu n-am mai văzut oameni. Erau niște cocoane așa de energie, ca un ou de energie care mergea pe stradă și toate erau cenușii. N-am văzut pe nimeni culori deschise, culori albe, toate erau cenușii. Și cenușiul este o caracteristică a iadului. Deci toți erau diabolizați. Și mă gândeam, jumate din ei, cel puțin, zic că se duc la biserică. Dar e o diferență foarte mare. Am și un prieten care ieri m-am întâlnit cu el și merge de vârsta mea și merge șchiop, are artroză la genunchi. În schimb, este foarte religios. Când odată a pus cheia în mașină, a pornit imediat muzică religioasă. Dar religiozitatea aceasta lui este doar de suprafață, satisface niște canoane, un ritual, dar în comportament are nemulțumiri, critici și nu-i consideră pe toți la fel. Adică pe cei din familia lui are grijă de ei, dar cei care sunt în afară nu are aceeași grijă. Și din cauza aceasta, el s-a trezit cu această boală. Deci bolile sunt o expresie a conflictelor emoționale din interiorul nostru, a criticilor. Deci când cineva are o boală sau i-a venit un necaz, înseamnă că are o critică. Adică te crezi, cineva ți-a făcut o nedreptate. Crezi că tu ai dreptate. Niciodată tu nu ai nevoie să ai dreptate. Oamenii nu au nevoie să aibă dreptate. Ei ca ființă divină, ființele divine de sus de la prag sunt ca niște proaste. Sunt ca niște copii. Nu știu ce să facă ca să sară în ajutorul tău și se comportă așa ca niște ființe fără ego, fără interes propriu. Se lasă pe sine continuu. Acest lucru ne lipsește nouă, să ne lăsăm, deci să fim ca un fel de servitori continuu pentru ceilalți. Toți cei care au fost în moarte clinică, spuneam altădată, și au revenit pe pământ, au renunțat la meseriile lor bănoase, la afacerile lor și s-au făcut slujitori. Femeile s-au dus s-au făcut asistente medicale sau în fundații, iar bărbații tot așa slujitori. Deci sunt tipice diferențe imensă. Un om bogat care are vile, iahturi și elicoptere și avioane, nu? Și capital foarte mare, își dă totul ca să se facă slujitor. De ce? Pentru că cei de dincolo deci este o ierarhie inversă. Ceea ce pentru noi contează aici pe pământ, dincolo nu contează deloc. Adică oamenii care pe pământ consideră că cel mai important lucru este să câștige, să aibă, să adune, în lumea de dincolo sunt foarte jos. Deci, tocmai aceea pe care noi îi apreciem și îi facem idoli, dincolo nu pot să se urce. Și invers, oamenii care n-au nimic. Am pus chiar acum recent pe Facebook un clip foarte frumos, un video foarte frumos cu un vânzător care la oamenii străzii încerca să le dea ceea ce simțea el că au nevoie și vor ei foarte mult. Le dea bani, la un băiat i-a dat un telefon și ce era interesant că oamenii străzii care nu aveau nimic erau cei mai cinstiți. Îi ascundea acolo printre produse niște bani, lua banii și îi dădea înapoi. Spunea că cineva și-a pierdut banii. Sau un telefon Apple foarte scump. El dădea înapoi, nu și lua. Deci oamenii străzii, oamenii care n-au nimic, sunt
foarte sus. Din punct de vedere divin, pentru că ei sunt desprinși, ei sunt foarte sus. Nu întâmplător, spre exemplu, țiganii la Las Vegas au restricție pentru intrarea la jocurile de noroc. Știi de ce? Nu. Pentru că ei fiind desprinși câștigă întotdeauna. Pentru că este divinul cu ei. Și am și un prieten care, la fel, a avut această capacitate, zice că mi-apărea în față, jucam cărțile pe care le aveau ceilalți. În aer mi-apăreau și știam ce cărți aveau ceilalți. Da. Marius, mergem mai departe. Mai este o întrebare, sunt mai multe de fapt, ca să avem timp să răspundem la toate. Care este cauza infertilității la nivel subtil? Păi, infertilitatea este aceeași problemă cu orgoliu imens. Orgoliu imens. În măsura în care femeia scade orgoliu, dar ea singură ar trebui să facă lucrul acesta benevol, dacă nu, viața îi dă necazuri și îi scade orgoliul. Copilul nu poate să aibă decât o femeie care este smerită, care este bună, blândă, moale, ca pâinea caldă și feminină, care nu atacă niciodată în viața ei bărbatul. Pentru că atunci când atacă bărbatul, atacă pe Dumnezeu. Și atacul respectiv se întoarce în forma aceasta. Deci este atacul ei față de partea masculină. Poate să atace pe tată, poate să atace toți bărbații să fie nemulțumite sau poate să aibă o funcție de răspundere, pentru că asta este o tehnică de distrugere în masă. Femeia este în sine, feminismul este de 100 de ani, este o metodă de omorâre a populațiilor. Dacă, spre exemplu, în Anglia, peste 67% dintre posturile de conducere sunt ocupate de femei, în România s-a ajuns la 44%. În momentul în care femeia îi se dă un post de răspundere, orgoliul ei devine maxim, pentru că orientarea ei spre detaliu este maximă. Administrează bine lumea detaliilor, dar în schimb îi crește orgoliu. Mândria, trufia, egoismul. Și Dumnezeu nu poate să dea copii unui om orgolios, pentru că nu poate să aibă grijă de copil, îl va ataca, îl va critica, va fi nemulțumită, va încerca să-l coordoneze, să-l conducă, să impună modelul ei de viață. Și atunci, ca să poată să prevină lucrul acesta, îi se taie această legătură. Nu va avea o iubire din aceea orice ar fi. Și neavând o iubire orice ar fi, nu-l va alimenta cu energie vitală. Și copilul ori ajunge pe nicăieri, ori nu mai învață. Am întâlnit chiar situația aceasta. Am fost la cineva care era terapeut și a venit o doamnă care era tristă. Venise la acest terapeut ca să o ajute. Soția unui chirurg vestit. Și, bineînțeles, avea foarte mulți bani. Ea nu lucra, stea acasă, însă fata lor nu voia să facă liceu. Și s-au început liceul și nu vrea să-l termine. Și era foarte tristă mama. Și am întrebat-o și ce vrea fata să facă. Îi plac copiii. Și vrea să se facă educatoare. Și păi am spus, este minunat. Este una dintre cele mai frumoase și hrănitoare, să zic, meserii. Dar ei erau exasperați că ce să zică oamenii despre situația lor. Fata lor nu a reușit să ajungă nicăieri și a ajuns așa de jos. Dar era vorba despre orgoliu. Ei puneau interese meschine peste fericirea fetei. Și bineînțeles că programele cu care a venit fata, acelea au fost, să ajute copiii. Și bineînțeles că până la urmă a făcut ceea ce i-a și amenințat. Dacă nu acceptați, nu mă acceptați, așa, ea pleacă de acasă. Și pentru că copilul vine cu programele lui și trebuie să și le împlinească. Orice ar face părinții, ei le vor împlini. Dacă se opun degeaba. E doar o amânare. Până la urmă ei tot vor face ce trebuie să facă.
Se face voia divină. Exact. Da, Marius, mai avem o întrebare a unei doamne care este prezentă aici, dar nu a putut să scrie pe chat. A scris pe grupul de WhatsApp. Te întreabă dacă ești de acord sau ce părere ai despre afirmații, de exemplu, eu sunt pacea sau starea de recunoștință, prin scrierea unui jurnal de recunoștință pentru îndeplinirea dorințelor. Ce părere ai sau dacă ești de acord despre astfel de afirmații, despre un Deci, jurnal? meditația este bună local, dar nu transformă comportamentul omului. Deci este relaxare, toate lucrurile acestea sunt bune pe moment, dar sunt alături de oricare altă metodă de liniștire, dar nu sunt cele care rezolvă situațiile de viață. Situațiile de viață nu se rezolvă decât reluând conflictele emoționale din trecut, nu trebuie să le trenezi. Ele se vor repeta în prezent și devin din ce în ce mai mari și mai puternice, după care se transformă în boli sau necazuri din față. Le reiei și le retrăiești, punând acolo îngăduință și înțelegere, înțelegerea faptului că nu ai voie să te opui la ceea ce vine din față, pentru că vine de la Dumnezeu și tot ceea ce face El și ne face este perfect. Și noi nu ne putem opune divinului. În momentul în care ne opunem divinului, apare suferința. De suferința aceea, oamenii ni se opun cu forța cu care noi ne opunem acceptării sau dragostei sau iubirii. Nu există ca soluție decât renunțarea, cedarea, să dai victoria celuilalt pe loc. Nu ai voie să reacționezi niciodată la nimic, pentru că tot ceea ce vine din față se referă la ego, neplăcut. Deci atacă ego-ul și avem nevoie să scăpăm de el. Este chiar medicamentul. Este dureros pentru ego, într-adevăr, dar este singura soluție să avem o viață frumoasă. Deci, omul este trimis de Dumnezeu să ne deranjeze, ca să ne scadă ego-ul, ca să ne salveze viața. Adică, spre exemplu, trădarea, cineva te trădează ca să nu faci cancer mai târziu. Deci cineva îți face o neplăcere, te înjură, primești o pierdere, primești pierdere de bani ca să nu te îmbolnăvești mai târziu. Pentru că bolile grave de lungă durată sunt soluția prin care omul este desprins total de lumea aceasta. Sunt exact cancere fac oamenii care sunt atașați de valorile materiale sau de iubit, iubită, de oameni. Nu ai voie să te atașezi de nimic din lumea aceasta pentru că începi să pierzi energie vitală. Orice atașament este un program de autodistrugere foarte puternic. Deci întotdeauna nu trebuie să cauți dreptatea ta niciodată. Nu ai nevoie să ai dreptate. Nu cauți binele tău niciodată. Mereu dai ceea ce prisosește. Nu cauți adevărul tău, nu să-ți adevărul tău. Îi dai dreptate celuilalt pentru că toate adevărurile există concomitent în același timp. Nu există decât și. Nu există ori. La divin nu există decât și. Da. Măsura în care tu dai voie vieții să fie și nu te impui, nu o forțezi, atunci nici ea nu te va ataca. Și va curge lin. Da. Și va curge lin, va fi armonie și... Da. Mergem mai departe. Sunt 15 întrebări care urmează. Care este semnificația unui divorț? Probabil a vrut să întrebe de ce se produce un divorț, doamna de la... Din cauza aceasta că femeia nu mai iubește pe Dumnezeu și îl atacă pe Dumnezeu din bărbatul ei. Atacând pe Dumnezeu din bărbatul ei, atunci femeia atacă divinul. Deci totul în viața noastră, toate neplăcerile, înseamnă o îndepărtare de divinitate. Adică eu pe primul plan. Eu știu, eu pot, tu nu știi nimic, tu nu înțelegi nimic, tu nu-mi dai atenție, deci este eu peste tot. Este un eu prea mare și atunci apare divorțul. Femeia trebuie să fie bună, blândă, feminină și moale. În măsura în care ea este așa, atunci bărbatul are pe cine să o protească. Caracteristica lui importantă este puterea. El are putere și i s-a dat de divinitate putere de a răzbi și de a învinge greutățile. Și singurul lucru pe care îl dorește el este să fie iubit, să-i se acorde atenție, să fie încurajat și susținut, nu să fie tocat toată ziua și criticat și acuzat. În măsura în care el este iubit, atunci
el se întoarce și nu știe ce să facă ca să îi fie ei mai bine. Pentru că bărbatul iubește femeia cu iubirea din ea pentru el. Deci dacă femeia nu mai iubește, atunci nu mai poate să o iubească. Bărbatul are un sentiment de proprietate foarte puternic. Și în măsura în care femeia îl lasă să fie ceea ce este și îl respectă și îi dă autoritate, în măsura aceea el devine mai bărbat, mai masculin și atunci devine înțelept. Deci în momentul în care femeia îl critică și îl atacă continuu, el începe să nu mai reușească în viață și să nu mai să greșească. Dar este din cauza atacului respectiv, pentru că femeia, având energie dublă, îi ia din energia lui și îi diminuează energia. Și atunci el, ca să se apere, ori o atacă, ori o lovește, ori fuge la altcineva, iar dacă este bun și blând, se îmbolnăvește și moare. Deci femeia are puterea să îl omoare pe bărbat fără să-l atingă, doar cu gândul, prin critică și acuzație. Marius, Gabriela, îmi permiteți puțin? Da, desigur. Bună ziua! Am reținut ce ai spus mai înainte. Mai înainte specificai. Dumnezeu, dacă consideră că este spre bine cel mai înalt a femeii pentru o dezvoltare cât mai rapidă sau pentru o schimbare mai rapidă, trimite un alt om. Acum, din ceea ce ai spus, ai punctat pe varianta, adică existența respectivă. Dar și acest punct este, eu consider că este extraordinar, pentru că Divinul știe exact putința de rezistență a unei ființe și, de asemenea, știe și gradul de iubire al ființei. Deci, revin cu întrebarea, în ce măsură ai putea confirma cele spuse mai înainte? Și în cazul în care Divinul știe că este nevoie de o schimbare rapidă sau o schimbare maximă, trimite o altă ființă în viața femeii. Da. El se uită numai la două lucruri. Nivelul de orgoliu versus nivelul de desprindere. Deci, deci nivelul de atașament sau orgoliu versus nivelul de desprindere sau de dăruire. Aceste lucruri îi determină acțiunea lui. Adică hotărârea, ce direcție va lua, ce va susține în viața omului. Pentru că cu cât omul este mai atașat și are orgoliu mai mare, va trebui să fie desprins. Dar să știți că lucrurile acestea sunt puse în fibra vieții și sunt automate. Pentru că în fibra vieții este iubirea. Așa cum am spus la început, la segmentarea organelor, suntem construiți din iubire și asta este uimitor. Deci iubirea... Da, dar poate să existe... Nu, ascult și pe aceea spun. Da, ascult. Nu, ascult, spuneți-mi, terminați fraza. Da. Deci, iubirea judecă. Față de iubire se face judecata, deci față de modelul ideal. Cum trebuia să fim și nu am fost. Oricum, și la moarte, când pleacă sufletul din corp, apare conștiința care este modelul ideal, cum trebuia să fim și nu am fost, și ne bifăm singuri criteriile de intrare în lumea de dincolo. Pentru că s-a pus întrebarea respectivă, referitor la divorț. Pentru că ai punctat aspectul acela care este dreptatea divinității, iubirea divinității. Deci, dacă în cazul în care Divinul poate să permită și intrarea unui alt om, trimite un alt om care să deschidă, care să facă, pentru că un alt om poate pur și simplu să anuleze tot orgoliu. Acea ființă poate considera perfect. Deci, deschizând din nou inima femeii, femeia poate radia după aceea iubire pentru toată existența. Exact. Pentru că un alt om poate efectiv să anuleze orgoliul care exista în vechea relație, care poate să fie o căsnicie de 30 de ani, de exemplu, sau de 20, nu are importanță. Deci, ceea ce ai spus este extraordinar. Faptul că Divinul totdeauna va lua în considerare binele cel mai înalt și contribuția ființei respective pentru umanitate. Ce poate să aducă mai mult o ființă pentru umanitate? O altă ființă care vine în viața ei elimină definitiv orgoliul, pentru că ființa se deschide extrem de mult și nu mai apare absolut nimic, o altă
un alt celălalt. Deci vede bărbații, după aceea vede pe Iisus în fiecare bărbat. Femeia respectivă iubește toți copiii ca o mama Universului. Deci este extraordinar faptul că ai spus și Dumnezeu, pentru că oamenii, conform religiei ortodoxe, de exemplu, pot rămâne această prejudecată. Vai, divorț este calamitate. Nu. Ai încredere în Dumnezeu și Dumnezeu va face așa cum consideră mai bine. Deci dacă pur și simplu nu-ți apare o altă ființă care să vezi tu schimbarea extraordinară care tu nu o faci, dar Dumnezeu o face în tine. Am înțeles corect? Da. Mersi. Numai că schimbările apar în funcție de ce este în sufletul femeii. Dacă femeia se smerește, atunci va veni un bărbat care este asemănător. Deci, de ea depinde totul, care are 80% energie. Vedeți, i s-a dat această energie nu numai ca să nască copii, ci ca să fie, cum să zic, regina iubirii pe pământ. Cu această imensă energie, datoria femeii este să răspândească iubirea și să o susțină în toate situațiile de viață, să fie numai iubire. Iubire însemnând orice ar fi, indiferent cum este omul din fața ta, tu să iubești orice ar fi. Și atunci îi ridică caznele și îi schimbă soarta. Pentru că ăsta este scopul lui Dumnezeu, să fiecare să intre în raportul lui divin. Deci, femeia este iubire, iar bărbatul este putere. Adică cel care înfruntă toate greutățile și duce viața înainte. Creează. Este creator la fel ca Dumnezeu. Și are nevoie de susținere. Fără susținerea femeii, nicio mare creație a omenirii nu s-ar fi realizat. Nu e așa? Se și spune că în spatele fiecărui bărbat de succes se află o femeie puternică, o femeie înțeleaptă. Da. Mergem mai departe, Marius. O altă întrebare este așa. Am avut probleme cu tatăl meu din copilărie. Am crezut că am reușit să le rezolv, dar încercând să rămân însărcinată, am întâlnit o persoană minunată care mi-a spus că infertilitatea are o cauză paternă. Ce pot face? Mulțumesc. Să se împace cu Tatăl. Să se împace cu Dumnezeu. Și atunci totul revine la normal. Întotdeauna toate problemele noastre vin din lipsă de dragoste, adică că nu am dăruit suficient. Asta este nevoia noastră principală. Nu să ni se dea, ci că noi nu am dat. Și am dat selectiv, numai pentru anumiți oameni sau numai dacă mi-ai arătat. Adică a fost o negociere. Nu a fost orice ar fi. Asta ne lipsește nouă. Adică omul trebuie să iubească pe toți la fel, să nu vadă niciun rău în lume, să se comporte ca o ființă a cerului pe pământ și nu ca un eu egoist și viclean. Da. O altă doamnă întreabă cum ar trebui să fie comportamentul unei femei însărcinate, să facă rugăciuni în vremea sarcinii, în momentul nașterii, ce poate face pentru ca ea să nască armonios, fără cezariană și fără alte complicații. Același lucru care am spus la început. Deci, înainte de naștere, n-are voie niciodată și în timpul perioadei de lăuză, nu are voie să critique bărbatul, tatăl, deci partea masculină, și să se împace cu Dumnezeu. Deci să oprească critica, acuzația, pentru că în spatele criticii unei femei este o energie imensă. Și ea, când critică, sparge câmpurile celuilalt, le distruge. Și celălalt este dezorganizat, după care ea zice, ia uite că nu ești priceput, că nu știi și nu poți să faci nimic, și celălalt o dezamăgește. Dar nu este el de vină, l-a criticat înainte și i-a distrus echilibrul. Deci aici trebuie să rezolve, să nu aibă acuzații, judecăți, calomnii, reproșuri, învinovățire, să nu învinovățească deloc pe nimeni. Și în măsura în care vede în tot rău un bine, atunci
copilul va fi ok, va fi cum trebuie. Da. Poate negativitate, nimic, că negativitatea înseamnă programe de autodistrugere și le transferă pe energia imensă pe care are, le transferă copilului și după care Și atunci, neavând aceste programe de energie negativă, atunci poate să aibă și o naștere armonioasă. Dumnezeu îi ușurează venirea pe lumea copilului. Da. nu are nevoie de suferință. Da. Ce înseamnă suferință? Înseamnă gândul meu negativ. Când mi-am permis un gând de critică, de acuzație, trebuie să știu sigur că toate lucrurile vor merge prost. Și va apare durerea. Durerea fizică, reală. Durerea fizică arată, de fapt, că eu nu am fost dragoste. N-am pus iubirea pe primul plan. Am pus orice, am dreptatea mea, adevărul meu. Nu ai voie. Pentru că tu ești o ființă divină. Și nu ai voie niciodată să acuzi pe nimeni de nimic. Nu ai nevoie să susții dreptatea ta, că tu nu ai niciodată dreptate ca ego. Tot ce spune ego-ul este fals, întotdeauna. Când cineva zice, uite că nu ai făcut aia, nu este adevărat. Că ești un prost, că nu te pricepi, nu este adevărat. Toți oamenii adică ei, fiind oglinzi, iau întotdeauna forma mea. Atâta timp cât eu nu învinovățesc pe nimeni, atunci afară nu vine decât iubire și nu poate veni suferință. Deci nașterea va fi bună. Da. Este o altă doamnă care întreabă următoarele aspecte. Este bine să-i spui copilului tău născut faptul că înainte de nașterea lui, tu ca femeie și ca mamă ai efectuat avorturi din propria voință? Este bine să-i vorbești despre trecutul tău și erorile tale din comportament? Nu m-am gândit la lucrul acesta. Nu este nevoie să-i spui. Cred că este suficient să te schimbi. Să-ți pară rău, adică căință, să ne pare rău că au fost lucrurile acestea și să nu le mai repetăm niciodată. Că oricum în întâmplările care ne vor veni în viață, în situațiile cu care ne vom confrunta, atâta timp când noi păstrăm conflicte emoționale în interior, din față vor veni conflicte. Deci nu se va rezolva nimic până nu stingem în noi toate conflictele emoționale, vina, sentimentul de învinovăție și mai departe. Așa s-a întâmplat atunci. Acum putem să ne schimbăm înțelegând care este problema și Dumnezeu te iartă imediat, orice ar fi. Pentru că caracteristica iubirii divine, și așa ar trebui și noi să fim, El ne iubește oricum suntem noi. Și să fim siguri de lucrul acesta. Și în măsura în care noi ne restaurăm viața și ne hotărâm ferm să nu mai repetăm acele conflicte din noi, în măsura aceea viața noastră se va schimba. Și nu este greu, este foarte simplu de făcut, decât să te hotărăști că de acum încolo vei fi un alt om și atunci viața ta se schimbă. Repede se schimbă. Dar principala, noi nu știm că noi creăm realitate, suntem Dumnezei pe pământ, adică ți s-a dat toată puterea în cer și pe pământ. Noi ceea ce gândim, ni se întâmplă. Deci dacă noi avem critică, vom fi atacați din față, în o anumită formă, ca să poată să distrugă critica. Deci ca să fie bine, tu trebuie să nu intervii, să nu forțezi viața în niciun mod, să nu impui nimic vieții. Când stai în starea aceasta de zero, de non-acțiune, de non-intervenție, să fii moale ca apa. Ai văzut că apa ea curge printre pietre, ia orice formă. Ea se lasă pe sine întotdeauna. Asta e cea mai mare putere. Și când am fost în experiența aceea cu ușa, cu mișcarea lentă, și l-am întrebat pe Dumnezeu, tu ființă, ce trebuie să fac? Trebuie să mă las pe mine tot timpul? El mi-a zis, da, tot timpul. Deci să te lași pe tine tot timpul, să te abandonezi pe tine, este soluția la toate problemele noastre de viață. Când apare, spre exemplu, un conflict emoțional, nu e adevărat. Trebuie să știi clar și delimitat că nu e adevărat ce spui și te oprești înainte de a da drumul conflictului respectiv. El vine dintr-un ego care se hrănește cu durere, dar tu nu ești ego-ul respectiv. Tu ești o ființă care nu știe, ești o ființă proastă, care nu știe decât să iubească. Toți ăia de sus de la prag, din rai, sunt proști. Absolut toți. Adică sunt blegi, sunt, cum să zic eu, sunt copiloroși.
Nu luptă pentru ei niciodată, cedează imediat. Deci când noi suntem așa și cedăm imediat, noi ne unim cu Divinul și nu ni se spune lucrul acesta. Când tu accepti ce vine din față fără să te revolți, tu ai intrat în divinitate pe loc. Te folosești de situația de viață ca la Aikido și cedezi. Când ai cedat, ai intrat în divin. Când cedarea ta devine ființa ta și felul tău de a fi și personalitatea ta, problemele neplăcute nu mai vin, că nu mai au ce să scadă la tine. Deci asta înseamnă o viață frumoasă și fericire. Ce frumos! Uite, eu cred că prin răspunsul la această întrebare, cred că vei alina multe inimi de femei și multe inimi de mame care au trecut prin situația acestei mame. Deci, indiferent de ce a fost până acum, momentul acum este important să fim în iubire, în smerenie, să ne căim, să ne rugăm și să ne întoarcem către Divin și El ne îmbrățișează cu iubire și ne iartă și să punem mai departe în comportamentul nostru iubirea. Să vezi ce înseamnă rugăciune. Rugăciune este o declarație că binele meu nu este important. Și mă las în voia ta, Doamne, ceea ce hotărăști tu pentru mine este cel mai important. Este o declarație că adevărul meu nu este adevărat, că dreptatea mea nu este bună, dreptatea celuilalt este adevărată întotdeauna, tu niciodată nu ai dreptate. Când înțelegi lucrul acesta și nu mai poți să intri în conflict cu nimeni, nu mai faci acel conflict emoțional în tine, care în timp, prin asemănare cu alte conflicte, se transformă în boli sau necazuri din față. Pentru că în momentul în care, când avem, spre exemplu, omul are un accident, sau are o pierdere, firma nu mai merge bine, sau copilul ia razna și nu mai învață, este pentru faptul că are critică interioară, are programe de autodistrugere. Ele trebuie oprite. Se opresc, se înlocuiesc, trebuie înlocuite cu înțelegerea faptului că ceea ce zice ego-ul este fals, este o minciună. Când susții adevărul tău, dreptatea ta, binele tău, nu e adevărat ceea ce spui și este o minciună, pentru că ego-ul nu are viață de la sine și tot ceea ce spune el este gândit ca să producă durere cât mai multă. El se rănește cu durere. Numai ființa de iubire are realitate și numai ceea ce spune ea este adevărat. Deci, când apare un conflict în viața noastră, trebuie să te uiți, nu trebuie să acuzi pe celălalt. Trebuie să te uiți ce din tine a creat situația aceea neplăcută și trebuie să cedezi imediat. Nu există reacție. Nu poate să reacționeze la nimic, nu se poate opune la nimic. Că neplăcerea este din el. Dumnezeu i-a dat-o ca să vadă ce este în el. Noi nu avem probleme niciodată cu ceilalți. Noi întotdeauna avem probleme cu noi. Treaba pe care o avem este cu noi, nu cu ceilalți. Nu contează. Ceilalți doar ne arată în clipa asta ce este defectos în mine. Și atunci când las armele jos, este începutul schimbării. Înțelegi? Și așa se șterg păcatele din trecut. Cât vin situații, că nu știi, s-ar putea să nu știi în amănunt toate momentele în care omul a reacționat și a luptat pentru el. Dar îi vor veni în continuare, de aici încolo. Ei bine, la toate situații de viață care îți vin de aici încolo, tu trebuie să te lași continuu. Când te-ai lăsat, ai deschis poarta cerului și a venit energie vitală. Te încarcă cu energie și distruge nodul energetic. Și atunci nu se mai transformă într-un program de autodistrugere în viitor. Deci este foarte important ca noi să cedăm mereu, să trăim într-o stare din acceptare a tot ceea ce vine. Este exact ca bancul acela cu un înțelept. A spus și domnul Farcaș în ultima înregistrare, vine cineva la tine și zice, uite ce mi-a făcut acela. Da, ai dreptate. Apoi vine soția lui, da, dar vezi că nu este adevărat ce spune. Da, ai dreptate. Deci, el dădea dreptate la toată lumea, pentru că toate părerile sunt egale. Trebuie să pui liniștea, adică dreptatea divină, adică nu dreptatea ta, liniștea pe primul plan. Mai presus decât dreptatea. Adică să nu susții dreptatea ta niciodată. De la îndreptățire sunt peste 80% din boli. De la îndreptățire sunt necazurile care vin în viață. Pentru că credem că noi avem dreptate și începem să ne impunem. Noi nu avem niciodată dreptate, pentru că atunci când îi impui dreptatea ta, tu îi impui cu un ego. Ai în spate un ego care nu este adevărat ce spune. Da. Mergem mai departe, Marius. Se întâmplă frecvent în lumea mamelor.
Spune doamna, se întâmplă frecvent ca mamele să se simtă plictisite, foarte epuizate, singure, frustrate, pentru că nu e timp și răgaz, nu e curat în casă, copilul face dezordine, etc., etc., tot așa, curg una după alta. Ce părere ai despre asta? Ce frumos că se întâmplă lucrul ăsta. Este timpul prin care copilul o învață pe femeie răbdarea, nu? Acceptarea, cedarea, învață să se dăruiască, scoate dragostea din ea. Deci e un mare maestru, ar trebui să-i mulțumească. Și iată că mamele văd pe dos, exact cum spune. Întotdeauna noi vedem din punctul interesului propriu al ego-ului, dar niciodată nu este adevărat ce spune el. Și mai mult, tot ce face ego-ul se va termina prost. Deci noi când susținem dreptatea lui, noi de fapt căutăm o suferință și mai mare. Cum povestea Florentina că 2 ore a plâns crezând că celălalt este de vină. După care și-a dat seama că este ea de vină. Și mai plâns încă 2 ore. După care s-a săturat ego-ul de suferință, după 4 ore de plâns, și a apucat așa o stare de liniște și o pace deosebită. Deci, pentru ego nu contează tema. Poate să fie orice fel de temă. El vrea doar suferință. Dar trebuie să înțelegi că lucrurile se vor termina prost atunci. Da. Deci cu cât e mai dezordine în casă, dragi mame, și copiii pun peste tot lucruri, este o binecuvântare de fapt că îi avem și că fac și că sunt sănătoși și că pot face aceste lucruri și noi să ne bucurăm de ei și să ne cultivăm răbdarea, să o dezvoltăm și să le fim alături. O altă întrebare. Copiii mei au alergii și au tendința să stea mereu cu mine. Nu le place să stea fără mine. Unde greșesc? Iarăși revenim la tată, bărbat, critică. Critici, acuzații față de exterior se transformă în alergii ale copiilor sau ale noastre. Deci orice boală este expresia unui conflict emoțional. Ar trebui să vadă ce conflicte emoționale față de mamă, față de tată în principal. Că mama, spre exemplu, sau bunica se certa cu tatăl sau cu bunicul. Lucrurile acestea se transformă în conflicte emoționale de tip nedreptate. Nu este drept să. Și această supărare, această ură care este păstrată în suflet, se transformă în boli. Deci noi trebuie să înțelegem că ce s-a întâmplat atunci a fost doar o reglare, pentru că Dumnezeu, prin bărbatul respectiv, îi scădea orgoliul mamei sau bunicii și atunci, în măsura în care ea pierdea orgoliul, viața în familie continua. Deci, întotdeauna ceea ce se întâmplă este lucrul cel mai bun care se poate întâmpla. Nu este nimic de criticat, nu este nimic de acuzat, nu te poți supăra pe absolut nimic, pentru că vine de la un Dumnezeu care pe toate le face perfecte. Deci nu există comentariu, e fără comentariu. Noi nu putem comenta absolut nimic din ce vine din față, ci trebuie doar singura putere de schimbare o avem asupra noastră. Ne putem schimba pe noi. Și ne uităm la noi ce din noi a creat situațiile de viață, din trecut sau acum, și lăsăm armele jos. În măsura în care lăsăm armele jos și nu considerăm pe ceilalți vinovați, se restabilește viața noastră, copiii se vindecă de alergie, pentru că alergia este doar și orice boală, nu contează boala. Și orice neplăcere, nu contează neplăcerea. Rolul lor este să ne avertizeze că noi avem orgoliu, avem ego, trufie și mândrie și că punem dreptatea noastră pe primul plan și binele nostru. Nu-ți vine să crezi că poți influența, spre exemplu, dăruind, poți să schimbi situații, poți să ștergi păcate care sunt de altă factură. Adică, spre exemplu, am avut critici și învinuiri în trecut, dar prin dăruire ele se șterg, pentru că prin dăruire se deschide poarta cerului, vine energie vitală și energia aceea șterge păcatele. Cel mai interesant este întotdeauna să dai mai mult decât ai. Tot ce depășește necesitatea să o dăruiești, să nu reții pentru tine, să te menții în puțin, în simplu și în modestie, inclusiv real, adică, spre exemplu, mobila din casă să fie real puțină, mâncarea să fie real puțină, în măsura în care real se întâmplă lucrul acesta, viața se schimbă. Dar în măsura în care noi considerăm că a avea, a câștiga, a ne satisface dorințele și simțurile este cel mai important lucru, pentru că omul consideră
satisfacția simțurilor viață și nu este viața asta. Este nesatisfacția tuturor simțurilor este viață. Pentru că, spre exemplu, pendulul se duce în partea dreaptă, dar trebuie să se ducă și în partea stângă. Dacă nu se duce în partea stângă, nu arată timpul. Deci, noi avem nevoie de neplăceri ca de aer. Neplăcerile ne cazurile, ne corectează și ne desprinde viață. Asta este principala noastră, cel mai mare păcat al nostru, este atașamentul de materie. Adică punem orice din lumea asta pe primul plan. Iubitul, iubita, materia, simțurile, plăcerile, dorințele. Nu avem voie să le punem pe primul plan, pentru că în momentul în care am pus ceva din lumea asta pe primul plan, a început destrămarea vieții noastre. Și real se întâmplă lucrul ăsta. Real. Și apare durerea, și suferința, și pierderea, și boala. Și nu ai să scapi de ele. Mai departe, o doamnă spune în felul următor: soțul are tendința să-l închidă pe fiu, să nu-i cumpere materiale sau să nu-l ducă unde vrea el. Eu simt nevoia să-l susțin și să-l deschid, să-l susțin, să îi iau apărarea, contrazicându-l pe soț, să-l las pe soț să fie dur cu copilul și să-l constrângă. Cum să procedez? Mama trebuie să dea modelul corect și să nu critique pe soț. Deci, mental, să nu critique pe el și să îi dea modelul corect de viață. Și atunci soțul nu va mai face ceea ce face. O face așa pentru că îl critică. Este modalitatea lui de apărare. Are nemulțumiri față de el de orice fel, îl declasează, îl desconsideră, știi? Nu-i place multe lucruri pe care le face soțul, în loc să îl susțină și să fie înțelegător cu el. Și înțelegerea aceea înseamnă iubire și numai iubirea schimbă. Numai iubirea poate să schimbă oamenii. Da. Când iubește, se schimbă și soțul, se schimbă și copilul. Dar important modelul pe care îl dă copilului. Să-l învețe să se păstreze în puțin și să dăruiască cât mai mult. Să nu pună valorile materiale pe primul plan, că îi distruge soarta. Adică să pună acele valori care nu se termină niciodată. Spre exemplu, să nu învețe să cânte la un instrument, să învețe să picteze. Adică tot ce nu cere bani este suflet. Tot ce nu înseamnă implicare a banilor este suflet. Adică el, făcând acel lucru, el nu poate să ceară bani. Știi? Și când nu cere bani, atunci sufletul lui se încarcă. E și simplitate. De fapt, prin simplitate îl aducem pe Dumnezeu în viața noastră. Exact. Nu mai e simplitate. El e jos de tot. Unde se strâng apele. Acolo de fapt, simplitatea e cea mai frumoasă, care îți bucură cel mai mult sufletul. Când exact, că toți cei din rai sunt ca niște copii. Esența ei. Da. Mai departe, o altă doamnă pune aproape aceeași întrebare care a mai fost mai devreme: care ar fi cauza infertilității la nivel psiho-energetic, emoțional? Dar tu ai răspuns deja la această întrebare, da? Dacă mai doresc să mai adaugi ceva, Sunt șocuri emoționale. Șocurile se introduc prin îndreptățire, adică omul se crede că dreptatea lui e mai importantă. Și începe să lupte. Și când a început lupta, a început un program de autodistrugere, care își face, prin repetiție, se lasă în adânc, și când se lasă în adânc, se transformă în evenimente din afară care sunt neplăcute. De orice fel, nu contează. Pentru că un atac, cum spuneam, un atac asupra soțului va fi în fundal egal cu orice atac. Asta înseamnă că din față eu trebuie să fiu scăzut cu o forță mai mare în orice mod posibil. Poate să fie accident, poate să fie pierdere de bani, poate să fie divorț, poate să fie orice. Deci orice atac față de oricine, față de copil, va fi scăzut din față în orice mod posibil. Pentru că Dumnezeu este viu. Noi nu credem în Dumnezeu. Noi nu credem că toate acțiunile noastre au consecințe. Au consecințe de adevăratele și duc la suferință, la durere. Când a apărut suferința în viața noastră sau greutatea la înaintare, înseamnă că noi avem probleme de dăruire, de iubire. Asta e singura noastră problemă. Am luat mai mult și am dat prea puțin. Noi trebuie să facem invers. Mereu să fim atenți să nu vrem mai mult. Cum spunea Părintele German de la Muntele Athos, s-au dus și i-au pus o întrebare. Și acum, Părinte, spuneți-ne un cuvânt de înțelepciune. Ce faceți dumneavoastră aici, toți călugării, toată ziua? Și el zice așa:
toată ziua noi aici suntem atenți să nu vrei mai mult. Asta e singura asta problemă. Ce Să fii frumos! atent să vrei mai mult Da. păpuțești. Pentru că omul devine orgolios, devine Dumnezeul său, adică se diabolizează. Foarte simplu. Din cauza asta, majoritatea sunt cenușii. Din ordinea de culori a lumii de dincolo, asta înseamnă diabolizare, înseamnă iad. Deci majoritatea oamenilor care vor materia și o pun materia pe primul plan, ei se diabolizează și nu pot să urce. Îi se dă șanse în lumea aceasta lui Ilie Cioară, din partea stângă, deschisă de dânsul. Seamănă foarte mult cu lumea noastră. Sunt case, sunt paji, sunt copaci, dar acolo legile fizice sunt răsturnate și primim din față toate răutățile pe care le-am făcut celorlalți. De toate atacurile noastre le primim din față. Și exemplul cel mai frumos îl dă Ilie Cioară cu tatălui și cu mama lui, nu? Când au venit comisarii comuniști și au zis casa voastră și toată averea este rechiziționată către stat și tatălui a zis, deci două cuvinte au stabilit poziția lumea de dincolo. Bine, luați-le. Pe când mama lui a zis, cum? Cum este posibil? Și l-a tocat o viață întreagă. Cum ai făcut așa ceva? Că am primit de la părinții mei, banii mei și nu știu ce. Și ai dat totul. Și când au plecat din lumea aceasta, s-au dus să-și vadă părinții. Și tatălui era undeva foarte sus, dincolo de fluviul de gânduri, nici nu putea să urce la el. Deci ce înseamnă acceptarea? Acceptarea, cedarea te ridică, în 2 secunde te ridică foarte sus. Pentru că noi urcăm și coborâm concomitent acum, în clipa de față. Noi avem o parte din sufletul meu de dincolo și noi urcăm chiar acum sau coborâm în funcție de comportamentul nostru, atitudinea noastră față de ceea ce ne vine din față. Pe când mama lui era undeva în subsolul unei clădiri și i-a zis lui tata, nu te-a dus la mama să o vezi? Și i-a zis, nu pot să cobor, că este așa de jos încât îmi trebuie foarte multă energie ca să cobor. Da. Este o doamnă care spune că nu am știut să ne ascultăm și să ne urmăm sufletul în decizii majore de viață. A fost cumva îngăduit ca să învățăm o lecție pentru tot restul vieții? Sigur, până și în ultima clipă, dacă înțelege lucrurile acestea, se poate schimba înainte de a pleca din acesta. Deci nu este nicio problemă, toate sunt lecții. Tot ce vine din față vine de la el și toate sunt bune așa cum sunt și sunt spre înțelepțirea noastră. Nu ne putem plânge de absolut nimic. Din contră, toate care sunt neplăceri sunt niște daruri deosebite. Noi avem nevoie de neplăcere mai mult decât ca de aer. Neplăcerile ne înalță, pentru că ce face neplăcerea? Ne scade orgoliul instantaneu și ne umple cu divinitate. Ne mai dă o porție de viață, ne mai dă puțină sănătate, neplăcerea. Deci neplăcerea este salvarea sufletului nostru. Dacă avem neplăceri, să fim fericiți. Da, sau dacă nu le merg lucrurile bine. Este o mămică, o proaspătă mămică, care spune că are tendința de a sta mereu cu bebelușul, obosește, nu mai are timp de altceva, e benefic pentru copil să sar la fiecare scâncet pe care îl scoate. Eu, ca mamă, mă simt mereu într-o alertă care mă obosește teribil, sunt obosită mai mult psihic. Bebelușul are 1 an. Mulțumesc foarte mult pentru răspuns. Păi el nu face asta întâmplător. Și face lucrul acesta ca să obosească psihic și să îi întărească psihicul. Pentru că trebuie să învețe răbdarea și dăruirea indiferent ce se întâmplă. Deci o învață niște calități, că dacă ar fi avut calitățile acestea, el nu era nevoie să țipe. Deci tot ceea ce vine din față vine al divin, din bebeluș Dumnezeu acționează asupra ei și o învață niște lucruri care îi lipsesc. Și toți oamenii care ne deranjează asta ne învață, ne fac un bine imens. Dar pentru că noi funcționăm ca ego, numim rău. Numim rău exact lucrurile care de fapt ne salvează viața. Da. Repet, cel care te trădează, te salvează de cancer. Da. Avem un mesaj, o doamnă ne scrie, am cumpărat toate cărțile, dar nu am timp să le citesc, însă videourile pe care le faceți și sunt pe YouTube sunt foarte utile, fac treabă cu căștile în urechi și mă liniștesc teribil. Să continuați, vă mulțumim. Aici vreau să spun ceva, o să citim cărțile, o să scoatem varianta audio la ele.
Perfect. Uite, e o soluție minunată pentru cine nu are timp să citească și poate că sunt multe persoane care nu sunt vizuale și sunt auditive, rezonează mai mult așa. E minunat. Bun. O altă doamnă spune, dacă am transmis copiilor programe negative, cum să le îndepărtăm? Fim noi cum trebuie. Ei iau modul nostru de comportament, modelul, să fim un model. Și ne copiază modelul întocmai, modul nostru de a fi de comportament. Am întâlnit, domnul Mihai Potcoavă, cel care a făcut picturile la primele 2 cărți de pe copertă, vorbește foarte frumos de părinții lui și acum, cum se comportau ei. Deci modelul mamei din familie îl poartă în suflet până și acum și el a fost pilot de cursă și modul de comportament al mamei i-a salvat viața. De exemplu, odată el era copilot la un avion care nu i s-a deschis trenul de aterizaj, roțile nu s-au deschis și atunci de frică că contactul cu pământul însemna explozie, adică nu putea să scape nimeni și era groaznic. Pilotul a intrat în trepidații, adică și-a pierdut cumpătul. Atunci el l-a dat la o parte, a preluat controlul avionului și pentru că era învățat de mama lui că să facă lucrurile în liniște și pace, deci a întâmpinat situația asta critică cu liniște și pace, așa cum a învățat de la mama lui, și a mișcat, a dus avionul până pe iarbă și a pus spatele avionului întâi jos, după care a pus și fața. Și așa a salvat avionul, cu toate că era un cargo cu multă marfă și putea să explodeze oricând. Deci modul de comportament al mamei a salvat viața. Ce frumos. Da. O altă mamă întreabă. Modelul de a fi. O altă mamă întreabă, ajută copilul ca mama să nu consume carne în post, în timpul sarcinii, să țină post sau să nu consume carne deloc? Organismul folosește, spre exemplu, inima, mușchiul inimii, folosește peste 98% din proteinele din carne care nu se găsesc în altă parte, în atât de multe. Deci omul are nevoie de carne, dar nu tot timpul. Adică uneori, câteodată, asta înseamnă, să zicem, o dată pe săptămână, de 2 ori pe săptămână poate să mănânce carne. Pentru că ajută organismul. Și atunci, ea, având un organism care este împlinit și funcționează corect, nu? Atunci îi transmite și copilului acest program. Ce frumos! Că uite, ai răspuns la o întrebare foarte importantă, pentru că sunt foarte multe persoane care nu consumă carne, aducându-și în subconștient anumite programe limitative, că fac rău, că are o vibrație joasă, carnea, că... Îți dau un exemplu. Domnul profesor Aurel Simonescu, care a murit anul trecut, la 75 de ani, profesorul la care s-a dus la spital, deci a ajuns la spital cu o formă de leucemie, lipsa lui B12. Și profesorul a întrebat, cine v-a pus să nu mâncați carne? Cine v-a băgat în cap chestia aceasta? Pentru că, uite, nu aveți B12 și dădea B12 viole, imense concentrații și nimic nu mai folosea, pentru că organismul era obișnuit fără B12. Dar lipsa lui B12 a dus la leucemie. Da, deci atâta timp cât totul este în echilibru, ca în orice altceva, deci este în regulă, nu este nicio problemă. Da. Okay. Cea mai bună carne este cea de pui, pește, curcan. Da. Dar noi suntem o ființă, așa suntem construiți noi. Da, și eu zic că este foarte important să învățăm să ne ascultăm și ceea ce ne transmite corpul, pentru că sunt perioade când simți să mănânci mai mult lactate, când simți să mănânci pește, când simți să nu mănânci carne deloc, este important să asculți ceea ce îți transmite. Da.
Mai departe, vă mulțumesc pentru toate aceste informații prețioase. Ultima carte este revelatoare. Doamne ajută, ne spune o doamnă care participă. Și mai departe venim cu o altă întrebare. Ce am avut de învățat asistând la mai multe, dar la o bătaie traumatizantă a fratelui meu de către tată. Eram micuți, de fiecare dată când mă străduiesc să iert, văd acea imagine, vine acea imagine. Ce a avut de învățat din această experiență? Dumnezeu știe ce a fost acolo. Dumnezeu știe. Spre exemplu, dacă fratele avea critici și acuzații față de tatăl a trebuit să aducă înapoi. Am o situație, un prieten care, când era la școala generală, s-a supărat așa de mult pe profesorul de sport încât voia să-l bată, dar el fiind micuț nu avea putere. Ei bine, ura pe care a ținut-o în suflet așa de mult i-a spart câmpurile, astfel încât s-a diabolizat. S-a diabolizat în așa formă încât târziu, acum să zic 10 ani de zile, el s-a transformat în fața mea într-un diavol. Cu aburii aceia violeți-verzi, cu fața respectivă și am vorbit cu diavolul din el. Deci în momentul acela când el a luptat pentru adevărul lui pe primul plan, a zis că el are dreptate pentru dreptatea lui, el s-a diabolizat pe loc. Deci, dacă tatăl l-a bătut, poate l-a salvat să nu ajungă mai rău mai târziu. Iată deci, că în spatele, în spatele astfel de situații, de fapt, o judecată divină pe care noi nu o știm și să fim cu orice ce se întâmplă și mai mult, să învățăm să acordăm circumstanțe atenuante. Dacă noi acordăm circumstanțe atenuante, nu mai vin neplăcerile, că rolul neplăcerilor este să te ducă la circumstanțe atenuante. Adică să vezi în tot rău un bine. Că de fapt mai goal vede rău. Ființa divină nu vede niciun rău. Nu există rău. Ceea ce se întâmplă este drept din punct de vedere divin, dar noi nu înțelegem lucrul acesta. Poate de fapt că acea suferință care a rămas și acea traumă în sufletul acestei doamne, poate a apropiat-o mai mult de Dumnezeu și a făcut-o să devină mai vulnerabilă, mai sensibilă și mai atentă la sufletele din Dacă a înțeles și nu a fost o traumă. Dacă a fost o traumă, e o problemă pentru ea, pentru că trebuie să înțeleagă că nu există așa ceva. Dumnezeu e drept întotdeauna, nu știm noi, socotelie. Că, spre exemplu, dacă cineva te trădează și deci te trădează acum și noi zicem, vai de mine, nu? Este grav, nu? Divorț și mai departe. Dar te trădează pentru ca să scadă orgoliu și te salvează mai târziu, datorită orgoliului, omul respectiv făcea cancer. Deci noi zicem că este un rău, dar răul acela a fost nevoie ca să poată să-i scadă orgoliul, ca să nu se îmbolnăvească de cancer. Deci Dumnezeu a văzut în perspectivă, noi nu vedem în perspectivă, că nu știm. Nu știm ce a fost în spate, da. Acum vine o întrebare, cred că are legătură cu ce am discutat noi mai devreme, că a trăi în simplitate, a picta, a cânta, este de fapt un mod simplu de a te apropia de Dumnezeu și că este gratuit. Și o doamnă spune să pictezi, să cânți la instrument, presupune ca să cumperi materiale sau lecții, greșesc. Cred că aici pot să răspund și eu sunt pictor. Și în momentul în care tu faci din suflet acest lucru, Dumnezeu îți va trimite toate resursele pentru aceste materiale. Pentru că ceea ce faci tu în momentul în care cânți și pictezi, nu faci decât să te unești cu El și să-L slăvești și să arăți prin operele tale frumusețea Lui aici pe pământ. Dacă poți să împărtășești și tu, Marius, despre asta ceva? Sau poți să locuiești lucrul acesta, să te duci să ajuți un bătrân. Să-i faci curățenii în casă sau să speli casa scării. Că la Zarev venise o doamnă și el se dusese pe la Paris la etajul 10 la niște prieteni și doamna aceea a venit să o ajute. Și foarte nemulțumită, am venit cu liftul, nu știu ce. Eu am cancer și Zarev a zis, știu, dar trebuia să veniți pe jos. Păi de ce? Din cauza asta, că aveți cancer. Deci aveți cancer pentru că evitați greul. Aveți nevoie de efort. Întotdeauna, într-adevăr, când ajungi acasă și dacă stai cumva în bloc, să nu mergi niciodată cu liftul. Pentru că mereu trebuie să dai semn că ușorul nu este pe primul plan. Ușorul înseamnă trupul.
Deci mereu să îl limitezi de câte ori ai posibilitatea. Pentru că atunci pui sufletul pe primul plan. Și poți face asta din orice. În orice moment. Când te duci să mănânci, nu mănânci până la capăt. Nu? Când ai niște scări în față, scările rulante, nu te duci pe scările rulante, te duci pe scările obișnuite. Deci mereu dai semn că nu. Poți să te duci pe jos la servici, dacă se poate, nu să vii pe jos la servici, nu cu mașina. Deci mereu să alegi partea care este neplăcută pentru trup, pentru că numai aceea întărește sufletul. Și atunci te și simți oarecum într-o comuniune mai sublimă cu sufletul când faci lucrurile astea. Sigur. Eu, în prima carte, în Shangri-La, am explicat cum am putut să determin situația. Trebuia să obțin o autorizație de la cica financiară. Modul cum mă duceam eu la cica financiară îmi determina să mă respingă. Pentru că stăteam jos în tramvai și nu dădeam locul, sau mergeam cu escalatorul, cu scările rulante și nu cu scările obișnuite. Și mi-am dat seama că de 3 ori am fost acolo, m-am dus și de fiecare dată am respins cu același acte. Și după aceea am dat loc în tramvai, adică am stat în picioare, n-am mai vrut să stau jos. Și am urcat pe scări. Și când m-am dus acolo, mi-a dat aprobarea pe loc și eu eram cu același acte dinainte. Deci asta am dovedit că, de fapt, modul tău de comportament determină situațiile de viață. Da, doar atitudinea. Și eu am trecut printr-o experiență de genul, am fost într-o situație majoră, critică a vieții mele, în care mi se spunea că această acțiune pe care o încep nu are sors de izbândă sub nicio formă. Și eu timp de 1 an nu am făcut decât să dăruiesc lui Dumnezeu acea situație, necerând niciun rezultat și trimițând iubire și iertare, rugându-mă pentru persoanele implicate. Și iată că am obținut un rezultat favorabil, nefăcând nimic într-o situație în care mai multe persoane avizate în acel domeniu au spus nu ai nicio șansă. Dar eu n-am făcut decât să-i dăruiesc lui Dumnezeu și să cred în El și să nu-mi cer dreptatea mea și să las să se facă voia divină și așa s-a întâmplat. În general, mama trebuie să învețe pe copil să nu aleagă calea ușoară. Calea ușoară e distrugătoare, înseamnă program de autodistrugere. Să aleagă întotdeauna calea grea. Eu când am venit pe viață, i-am cerut lui Dumnezeu, dă-mi greutăți cât de mari, mi-am cerut să-mi dea satisfacție și plăceri, greutăți, pentru că greutățile scot din tine iubire. În mod normal, El face lucrul acesta. Nu știu de ce am simțit eu să spun așa ceva, pentru că știam foarte clar că în momentul în care vin greutăți, îți eliberează multă iubire din tine. Adică pentru asta ai venit. Ai foarte multă iubire de dăruit, ai un prea plin, ca înger, și vii aici ca să dăruiești. De fapt, în mod normal, pe pământ este raiul, dar, cum spuneam, noi suntem nefericiți și în rai. Da, dar copilul văzând conduita mamei, ea este un exemplu pentru el și atunci dacă mama merge pe această cale, este clar că și copilul va urma această conduită. Mai departe, o mamă spune că copilul său nu prea mănâncă și cum ar trebui să gestioneze această situație. Când eram mic, trecea o săptămână între și nu mâncam nimic. Sau poate chiar luni. Și tatăl meu a observat lucrul acesta și a zis că eu nu am instinctul de a mânca. Nu, când suntem copii, nu mâncăm, pentru că ăsta nu este important. Corpul nu este important. Și am păstrat lucrul ăsta până și la liceu. Chemam pe colegii mei de la școală să vină să mănânce mâncarea. Sau înscenam că mâncam. Puneam cu colonicul în farfurie și mișcam așa ca să arăt că are o dungă, după care o puneam la loc. Deci nu mâncam. Deci faptul că nu mănânci este foarte bine, pentru că înseamnă că sufletul este important. Noi hrănim cu energie a sufletului, deci cu toate momentele de dăruire. Acelea sunt cele care sau de sacrificiu de sine, ne încarcă cu energie. În momentul în care luăm mai mult, atunci materia devine importantă și începem să mâncăm mai mult.
Da, și copiii nu au această nevoie. Mi-amintesc că și eu în copilărie eram la fel, deci nu mă interesa să mănânc, pe mine mă interesa să rămân în poieniță, între flori, să alerg, să mă bucur, să dansez, să pictez, nu aceeași situație era și... Din cauza aceasta sunt mai puri, mai curajoși. Da. O altă întrebare spune, să nu vrei mai mult înseamnă să nu faci afaceri. Dacă faci afaceri, presupune să ieși pe ușă cu gândul să faci bani. Nu, poți să faci afaceri cu gândul de a face cu mai mulți bani. Să ajuți cu mai mult pe ceilalți. Și am dat exemplu cu prietenul meu, cu Jepimar. Când a căzut în prăpastie, piciorul stâng s-a fixat de o piatră care ieșea din munte. Și a dat seama că o să moară. Și a strigat la Dumnezeu, Doamne, vreau să trăiesc. Și atunci o voce de bătrân i-a spus din stomac, de ce vrei să trăiești? Atunci el a strigat, ca să ajut oamenii. E bine, după aceea el a făcut o firmă în care tot ceea ce face ca să ajute oamenii. Este extrem de riguros, de corect față de alții, așa, și nu vrea niciodată mai mult. Deci poți să faci afaceri, dar să fii cu gândul în Dumnezeu și a susține viața și semenii tăi. Deci este ok și atunci Dumnezeu îți va trimite conjuncturi favorabile, afacerile tale vor înflori, tocmai ca tu să poți să susții viața prin această... Un alt exemplu, am avut un plafar și mi-au spus distribuitorii că una dintre firmele de cosmetice era în situație de faliment. Și nu știu cine a recomandat directorul, era o doamnă, să dăruiască și o parte sau se pregătea de faliment. O parte din produse l-a dăruit la Poiana Mărului, la acel călugăr care are grijă de copiii străzii. Și șampoane, nu știu ce le-a dat. Și a observat că imediat vânzarea a pornit. A pornit că nu se stingea. Deci era o problemă la ea, că mai mult lua și nu dăruia nimic. Deci trebuie, cu cât dăruiești mai mult, cu atât primești mai mult. Deci doar o problemă de dăruire. Da. O altă doamnă spune, cum explicați tulburarea depresivă ca diagnostic psihologic? Care tulburare? Tulburare depresivă. Depresivă. Este în depresie. Tulburarea depresivă e tăierea legăturii cu Dumnezeu, adică a luat mai mult pentru sine decât a dat. S-a atașat de luând, s-a atașat de materie, pune materia și plăcerile simțurilor pe primul plan și în clipa respectivă omul își face un program de autodistrugere și pornește în forma aceasta. Să fie mulțumit că este în forma aceasta și nu sunt forme mai grave. Dar depresia este pierderea legăturii cu Divinul și se vindecă întotdeauna cu opus. Adică opusul întotdeauna vindecă. Nu? Și opusul ce înseamnă? Dacă el a luat mai mult pentru sine și a pus accent pe satisfacțiile simțurilor, trebuie să nu mai pună accentul pe satisfacțiile simțurilor și să dăruiască mai mult. Să se înfrâneze și să dăruiască. Singura soluție, sunt două soluții. La Valeriu Popa erau două soluții de a putea să se vindece oamenii. Prima soluție era să dăruiască, dar nu mai era timp, pentru că ei prindea cu boli mari, grave, de lungă durată. Și a doua era să se restrângă. Și singura soluție de restrângere era postul. Și postul acela cu apă distilată și cu semințe de grâu încolțită, nu? Și cu supuri de legume și fructe, era singura soluție că postul avea în spate, de fapt, semnificația de restrângere. Restrângerea, adică trupul nu mai fie pe un plan. Și o doamnă la televizor, care l-a cunoscut și a urmat și a scăpat de un cancer metastazat generalizat, la un moment dat, după 7 ani de zile, s-a apucat să mănânce o felie de cașcaval și imediat a revenit cancerul. Deci, ea nu se desprinsese ca model de a fi total de materie, deci era în continuare legată de materie și atunci materia i-a făcut rău. Că sensul postului respectiv de 7 ani de zile era doar să te desprinzi. Să te înveți să te desprinzi, să nu pui nimic din asta pe primul plan. Ea nu reușise, de fapt. Chiar dacă a ținut acest post, nu a reușit să fie desprinsă total. Și apropo de mamă, măsura în care mama se împuținează și ea, deci este un model real, chiar dacă nu se uită copilul și nu știe și nu înțelege, dar ea real ține post,
mănâncă puțin, spre exemplu, normal ar fi să mâncăm sub 500 de calorii pe zi și 2 posturi cu apă pe săptămână. Și atunci trupul nu mai este important, îi dai timp organismului să se repare, că nouă ne lipsește. Noi avem un stil de alimentație care nu este decât de 150 de ani și este de principiul go, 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 adică fugi, fugi, fugi. Adică 3 mese pe zi. Înainte nu mâncam așa, noi mâncam câteodată, uneori, sau când apucam. Deci noi nu aveam mese regulate înainte. Deci organismul nostru este construit de mii de ani, de milioane de ani, este construit pe puțin, dar nu știe să facă față la mult. Se dereglează la mult. Deci, singura soluție ca în momentul în care deci este construit pe iubire, în momentul în care omul mănâncă puțin, el nu depășește limitele, că modalitatea de a se diaboliza cea mai simplă și la îndemână este prin mâncare. Omul se atașează de o mâncare gustoasă și revin, codul Bushido are restricție a samurailor, are restricție pe savoare. De ce? În momentul în care omul depășește limitele acestea, el se atașează de materie, de plăcerile vieții și devine nemilos, devine crud. Și atunci cineva din față îl provoca la duel și îl omora. Pentru că nu mai putea să fie atent, avea văl pe față. Deci el era atent mereu să nu depășească necesitatea, ca să nu-i se pune vălul pe față, ca să poată să lupte și să nu fie omorât. Deci cam aceleași lucruri ar trebui și noi să fim atenți. Deci mama, dacă reușește să se păstreze în puțin, ea încarcă cu energie vitală și pe copil, îi hrănește viitorul și pe soț la fel îl ține în matca lui. Deci noi, practic, practicând opusul a ceea ce credem noi normal, de fapt, vindecăm acea orbire egotică și ajungem să-L vedem pe Dumnezeu în toată manifestarea sa și nu numai să-L vedem, să-L și punem în comportamentul nostru în continuu. Dacă nu-L poți să-L vezi decât în puțin. Da. În mult, omul devine intolerant și devine, nu se schimbă. Omul care are mult, nu are milă. Nu are compasiune față de aproapele său, știi? Este înfumurat. Și exemplul cel mai frumos l-am dat în cartea 2 cu o prințesă rusoaică. Și prințesa aceasta și-a dat toate bogățiile, sau contesă, cred că contesă, și-a dat bogățiile, palate, nu știu ce, că voise soțul și a devenit maidaneză. Și o doamnă era înțeleaptă, pentru că atunci când mergi pe puțin, devii înțelept și Dumnezeu e cu tine. Și o doamnă bogată a vrut să aibă copii și a întrebat ce să facă. Și fosta prințesă, maica Alexandra, parcă o chema, i-a spus, du-te și caută un câine, cel mai urât câine bolnav și de care fugi toată lumea, ia-l în casă, spală-l, îngrijește-l și vei avea copii. Și a luat acest câine, a găsit un câine care era jumulit de toți, nici nu mai avea păr pe el, bube pe el, l-a îngrijit și după puțin timp a născut un copil. După care s-a grozăvit, a zis că dacă uită că ce are nevoie de câinele ăla să țină în casă și l-a dat afară. În clipa în care l-a dat afară, i-a murit copilul. De ce? Orgoliu. Orgoliu ucide. Deci oamenii să se ferească de orgoliu. Deci dușmanul este în noi, nu este în afara noastră. Dușmanul este în noi și este orgoliu acesta atașament al nostru față de bunăstare, de belșug. Noi considerăm viața ca o continuă adăugare de satisfacție la corpul nostru și nu este așa ceva. Este invers. Pentru că tot ceea ce punem noi pe primul plan pierdem. Nimic nu ducem în lumea de dincolo. Te uiți la oamenii bogați care sunt puși în coșug, în sicriu. La ce l-a folosit toată bogăția respectivă, palate și mai departe? La absolut nimic. Iar în lumea de dincolo ajung foarte jos. Recomand să citească Ilie Cioară, Moartea, Moții și Desăvârșirea, sau toate cărțile lui. Am pus un număr de telefon pe Facebook, pentru că acolo se vede, spre exemplu, familia Kennedy. Noi considerăm că una dintre cele mai bogate familii din lume, în lumea din dincolo este foarte, foarte jos. Deci ceea ce noi apreciem, dincolo nu înseamnă absolut nimic, invers. Iar îngerul meu era un om de nimic, de care toți își băteau joc și a fost la o întâlnire o doamnă care mi-a trimis o poză cu, zice, voi să vezi un înger în cizme. Era un om care avea sentimentul că râde cu toată ființa lui. El râdea cu tot corpul lui, dar era un om de nimic, toți ceilalți își băteau joc de el,
nu-i dădeau bani decât ele exploatau mâncare și țigări ca să bea și băutură. Și toate astea, el nu avea critică interioară. Și îi zice, Doamne, să știi, deci l-a văzut pe Iisus, îi venea în vis Iisus. Și mi-am zis, omul acesta care noi zice că e un nimeni, vine Iisus la el. Și zice că e așa de frumos, nu te poți uita la el de frumos ce este. Și el îi spune, Doamne, eu o să ajung acolo, sus, la el. Voi nu știu ce o să faceți. Ce frumos, avea dreptate, da. Da. Este o altă întrebare. De ce se nasc gemenii? Sufletele care vin împreună ca gemeni au o misiune împreună de rezolvat? Sau care este motivul pentru care se nasc copiii gemeni? Nu m-am gândit niciodată. Nu știu, importante solicitările greutățile la care e solicitată mama, probabil că are nevoie de solicitare dublă. Dacă un copil îi deranjează așa de mult că plânge, doi, probabil că l-a pătrat. Înseamnă că ea are nevoie de foarte mult. Deci, gemenii vin pentru că mama are mult de scos din ea. Altfel nu avea cum să vină. Da, și astfel îi se trimite. Da, mergem mai departe. Este recomandat să vorbești cu copilul, să-l susții prin ceea ce face, nu-i crește orgoliu, nu-l învățăm că doar el contează? Nu. Îi spui ceea ce este bine și rău din experiența ta proprie, îl susții în toate, îl ajuți în toate, după care îi spui și acum tu alegi. Deci dai libertate de alegere pentru că așa el devine matur și responsabil. Și este lucrul cel mai important. Pentru că atunci când va fi mare, se va baza pe alegerile sale, adică pe înțelepciunea pe care a câștigat-o el. Este ca și când, dacă intervii peste el, e ca și când nu ai vrea să fie înțelept și îi dai un handicap. Și va face alegeri proaste, pentru că oricum va trebui să învețe. Dar va învăța de la o anumită vârstă încolo, mai sus. Mai bine de acum. Îi dai întotdeauna posibilitatea ca el să devină responsabil. Și atunci el va fi înțelept și va ști ce să facă. Și vei fi mulțumit de el, pentru că el oricum își face programele, nu trebuie să vii peste el, peste programele lui, să îi pui nimic. Decât îi urmărești care sunt talentele și le stimulezi pe toate. De exemplu, vezi la el că îi place matematica, îi place să cânte la un instrument, îi plac limbile străine, îi place să picteze, nu? Îi le stimulezi pe toate și le dezvolți egal pe toate, astfel încât, când va ajunge mare, ceva din ele va alege să fie meserie. Da? Dar, în fundal, el va avea și altele. Și alte alternative. Deci, în epoca noastră actuală, modernă, omul trebuie să aibă mai multe alternative. Că dacă una se stinge, se poate să facă alta. Da. Domnul pictor, de fapt, deci a fost aviator și a avut la bază tonița. După care a revenit la tonița, a revenit la pictură. A ieșit la pensie, a devenit pictor. A fost pictorul Casei Regale din România și a făcut picturi pentru regele Mihai. Da. O altă doamnă întreabă, este o problemă nevoia constantă de dulce a mamei? Semnifică altceva? Face rău copiilor, viitorilor copii? Nu, da, chiar ieri am pus pe... Am observat, da. Exact. Ce ne lipsește nouă cu dulcele. Dar dulcele în sine înseamnă atașament față de materie și deci pentru mamă trebuie să-și restrângă cumva atașamentul acesta. Pentru că altfel o paște diabetul sau alte chestii care trebuie să oprească atașamentul. Deci tot ceea ce vine este bun, drept și se referă la comportamentul nostru. Da. O altă doamnă care participă acum ne spune așa: eu am 2 perechi de gemeni și încă un băiețel, 5 copii în total. Mama nu a fost de acord cu atât de mulți copii. Eu mi-am dorit copii și am primit cu toată dăruirea și iubirea. Pot fi copiii mei o lecție și pentru mama sau mai degrabă sunt lecția mea? Lecția dânsei este, într-adevăr, dar în măsura în care o solicită foarte mult, probabil, nu? Și trebuie să fie super de îngăduitoare, de blândă, de bună, de înțeleaptă și de dăruitoare. Și probabil că își va influența, deci
aceste achiziții, aceste victorii asupra sinelui ei, de ele vor beneficia și mama dânsei. Rămân legate în continuare. Păi da, pentru că, dublu uite, schimb. mama spune că ea a primit cu bucurie acești copii și i-a dăruit și pentru ea este o bucurie să aibă aceste două perechi de Și gemeni. poate schimba caracterul și mamei. Da, ce frumos. Deci, practic, prin darul care i s-a făcut acestei mame, de fapt, o poate vindeca și pe mama dumneaei, nu? Ea aducând Exact. toate... Da. Și Ce dânsei, viețile următoare ale dânsei se pot schimba. Pentru că este cea mai mare binefacere să ai greutăți, adică să ai solicitări, pentru că ele te îndumnezesc și în viitor îți fac foarte mult bine. Deci copiii, pentru dânsa, o ajută foarte mult în viitor. Da. O altă doamnă spune așa: sunt situații concrete în care nu știu cum să aplic ceea ce ne transmite Marius. Ce să avem în minte în situațiile în care nu știm ce să facem? De exemplu, fiul folosea. Nu știu la ce se referă, probabil la ce am mai discutat noi. Da, deci situații... De exemplu, fiul folosea în preajma de... Nu am înțeles această... Deci doamna spune că sunt situații concrete în viață în care nu știe cum să aplice ceea ce transmis tu, Marius. Cum să pună în comportament. Adică ce vine din față este exact ce avem nevoie în clipa respectivă. Și este foarte potrivit. Deci, la lecțiile divine nu scapă nimeni și ne învață până la urmă. Dacă vede că nu înțelegem, le repetă până înțelegem. Nu e problemă. Da. Deci să fie cât mai prezent în momentul acela când vine acea situație și să nu mai reacționeze, da, cum era. Ar trebui să se întrebe ce îmi arată omul acela care îmi face, ce mă învață el, care e lecția divină, de ce Dumnezeu l-a trimis și ce mă învață el. Și el de obicei ne învață, ne arată ce este în noi. Și dacă ce nu ne place la el este în noi, de fapt. Și dacă noi vindecăm în interiorul nostru acel lucru care nu ne place la ei nu mai e nevoie să vină să ne deranjeze. Deci întotdeauna oamenii vorbesc despre noi, nu avem treabă niciodată cu ei, să-i contrăm, să-i învățăm ceva, să-i reglăm și numai pe noi ne putem schimba. Deci ei întotdeauna vorbesc numai despre noi. Și în măsura în care noi ne schimbăm, se schimbă și lumea din jurul nostru. O altă doamnă care nu poate să scrie, este prezentă, dar nu poate să scrie pe chat, spune: cum să ne raportăm la școală? Copiii au multe de învățat și after school și exigențe de la învățători. Dacă copilul vrea să devină sportiv, fotbalist sau altceva, cum să asumăm copilul să învețe și cum să ne rugăm concret pentru copii? Parcă ascultându-l pe domnul Marius, de 6 luni scap de frici, că avându-l pe Dumnezeu în suflet, el păzește toți copiii. Mulțumesc! Da, păzește toți copiii. Trebuie să urmărim care sunt programele lui care vine și să-i dezvoltăm mai multe, cum am spus, mai multe calități, mai multe pasiuni pe care le are în mod egal. Și dacă le dezvoltăm, atunci el poate va fi un sportiv bun, dar în spate va putea fi și altceva. Că sunt mulți, de exemplu, este fotbalist, dar e facultate de drept. Deci... Dar doamna, cred că vrea să spună că faptul că au foarte multe teme, foarte multe cerințe la școală, de la învățători, de la așa, tocmai asta îi oprește să se conecteze, să se canalizeze spre ceea ce și-ar dori, de exemplu, să fie fotbalist, sportiv. Cum pot face? Să înțeleagă că temele acelea au și ele rostul lor și sunt de folos în viitor. Ele vin tot de la divin și știe divinul de ce îi le dă în forma aceasta acum, așa? Și în paralel cât poate să-și dezvolte și calitățile celelalte. Da. Doamna a clarificat întrebarea, da, când spunea că sunt situații concrete în viața ei când nu poate pune în comportament să aplice ceea ce spui, spune așa:
fiul dumneaei face ceva, ceea ce îi dăunează bebelușului pe care îi are și îi spune fiului că nu este bine, dar el continuă. Și atunci dumneaei se enervează, țipă la el, iar după aceea regretă. Da, o reglează. Fiul o învață să fie iubire, indiferent ce s-ar întâmpla. Ăsta este rolul stului. Să înțeleagă mesajul. E ceva din dânsa care este asemănător. Și probabil un comportamentul față de alții, față de părinți, față de soț. Și acel lucru, dacă reușește, cumva arme, probabil, critici. Și dacă criticile le lasă jos, atunci copilul, băiatul, nu va mai fi așa. Conflictele emoționale trebuie rezolvate mereu la noi. Să nu le lăsăm, pentru că ele se repetă în toate formele posibile. Deci mama să caute în viața ei, să caute în relația cu părinții. Unde are respingere, unde are comentarii, învinuiri, și ele trebuie lăsate jos și înțeles că nu era nevoie de ele niciodată. Nu e nevoie de niciun comentariu sau reacție, decât de acceptare. Pentru că în momentul în care te accepti, te identifici cu ființa divină, cu sufletul. Și când te identifici cu ființa divină, ai toată siguranța că lucrurile se vor termina bine și ești cel mai interesat. Deci noi întotdeauna suntem cei mai interesați să fim alături de divin. Și în fiecare clipă, în toate situațiile de viață, ești pus să alegi. Ori ești cu Dumnezeu, adică cedezi, ori lupți cu El. Pentru că atunci când luptăm cu omul din fața noastră, suntem nemulțumiți de El, îl criticăm, îl condamnăm, noi de fapt suntem nemulțumiți de Dumnezeu. Și atunci apare suferința. Deci când a apărut suferința în viață, este opoziție la Dumnezeu. Nu ai voie să te opui la nimic din fața ta, ci să cedezi întotdeauna. Și atunci nu-ți mai vine plăceri că nu au ce să scadă la tine. Pentru că prin reacție noi ne întâlnim doar ego-ul și apare o suferință și mai mare. Pentru că ego se hrănește cu durere. A venit o altă întrebare, da, este o întrebare foarte importantă, zic eu. Păcatele strămoșilor se transmit copiilor? De exemplu, dacă bunica face avort și nepoata se naște cu o boală genetică, poate fi avortul bunicii o cauză pentru boala genetică a nepoatei? Corect. Da. În a 10-a generație. Se transmite, deci, din generație. Da. Este o poziție la divină, adică la puterea divină. Și noi nu ne putem opune. Ne putem opune, dar vă suferi. Și se spune în Biblie, bun, te opui, dar vei suferi până la 10-a generație. Toți copiii din familia ta vor suferi. Și practic această nepoată care s-a născut cu această boală genetică, ea ce face? Vindecă aceste păcate? Vindecă la mamă. Vindecă la mamă. Cei mai mari maestri posibili sunt copiii care au boli sau handicapuri. Sunt cei mai ajutorul divin cel mai puternic posibil, pentru că ei au sufletul curat. Și sufletul curat al lor, de sufletul curat se alimentează toți din familie. Am fost odată la un țăran, îl chema Nea Ion, îi ziceam noi, Nea Ion de la Costești sau cam așa ceva. Și el văzuse pe cer pe Maica Domnului și, mare minune, după Revoluție, se duceau televiziunii la el și l-au interviut. Și am fost cu Ovidiu Harbătă la dânsul și cu o familie care avea 3 fete, dintre care una dintre fete avea mongoloism, boala aceea. Da, sindromul Down. Sindromul Down. Și le zice așa, primul lucru l-a luat pe tată și îi zice, te lepezi de Satana? Și el a zis, nu mă lepezi de Satana. Zice, nu așa, te lepezi de Satana. Și până nu a spus convingător și pentru că el avea critici și acuzații. După care i-a zis așa, să știi că soarta familiei tale depinde de această fetiță care are handicap. Celelalte 2 fete vor ajunge foarte bine în viață datorită ei. Pentru că ea fiind curată la suflet și ea n-are critică, pentru ea totul este frumos și ține poarta deschisă, portaceul deschisă și îi alimenta pe toți cu energie vitală. Și, într-adevăr, una dintre fete a ajuns la Bruxelles, la Comunitatea Europeană, iar cealaltă în Statele Unite, la o firmă
la o corporație mare. Deci le-a alimentat cu energie. Din cauza asta, soluția este ca să te păstrezi curat. Și mama, la fel, dacă poate să fie cât mai curată și să-și diminueze, că problema ei este că are energia aceea dublă și are tendință, datorită faptului că femeia este orientată spre detaliu, are tendința să atace. Adică orice îi spune, ea tot atacă. Orice îi spune este nemulțumită pentru că doar schimbă părțile. Se concentrează și le face absolute. Ori nu este soluția aceasta. Pentru că părțile mereu te vor nemulțumi. Și îi dă omului sentimentul de insuficiență și că nu este îndeajuns și că mai trebuie să facă nu știu ce, că nu este bine. Și stă într-o nemulțumire continuă. Când, de fapt, s-a dat această energie să fie numai iubire. Adică ea ar trebui doar să alăture toate perspectivele și să nu țină cu niciuna. Dacă nu ții cu niciuna, cu nicio echipă, atunci omul se păstrează în divin. Deci să nu susțin nicio parte, să accepti toate soluțiile. Toate părerile tuturor trebuie să le accepti, real, în viața de zi cu zi, să nu te opui la nimic. Când nu te opui la nimic, tu te păstrezi în iubire. Și atunci dai voie aceste energii, exact ca fetița aceasta cu handicap, dea voie la energie pentru că ea nu critica nimic, nu exista critică la ea. Atunci curgea pe toți și alimenta pe toți. Asta este soluție și la mamă. Dacă vrea să aibă copilul în viitor minunat, ea trebuie să fie cum trebuie. Datorită energiei duble, ea trebuie să fie iubirea pe pământ. Iubirea Ne apropiem de final, dar mai sunt două întrebări și o să te rog, Marius, să răspunzi și la acestea și încheiem apoi. O doamnă întreabă de ce această luptă între partea feminină și partea masculină, de ce a lăsat Domnul această educație prin care femeia devine critică, e un fel de joc pe care nu-l înțeleg. Nu, este uitare. A uitat natura. Pentru că societatea mereu o scoate, acum este manipulată și înainte n-a fost. Înainte femeia era femeie, stătea acasă, avea grijă de copii, era înțelepciunea întruchipată. Dar acum, făcând-o independentă financiar, ea a devenit intolerantă, cu energia dublă pe care o are, îl consideră prost pe bărbat și îl atacă. Și este nemulțumită de el. Și puterea financiară îi dă posibilitatea să fie independentă față de el și atunci destramă familia. Și peste tot în lume, asta este problema cea mai importantă, 80% dintre oameni nu se mai căsătoresc, 80% dintre ei nu mai fac copii și este de fapt o metodă de distrugere în masă. Ca multe altele, că sunt așa de multe, inclusiv încălzirea globală, e tot o metodă de distrugere în masă. Și care o să ne paște acum la mare resetare care se întâmplă. Da. O altă doamnă întreabă, apropo de strămoși, eu sunt strămoșii, ei se curăță prin mine, curăță ego, că Domnul din noi nu are ce curăța. Da, Domnul din noi nu are ce curăța, dar noi, funcționând ca ego, suntem nevoiți să primim neplăceri din față ca să ne-l scadă. Da. Da. Și încă o doamnă a întrebat când este clar că nu ești în dumnezeire. În momentul în care urmărim interesul personal mai presus de toate. Atunci ai pierdut legătura cu Divinul și a pornit un fel de autoblestem, un program de autodistrucție care este foarte puternic. Și dacă rămânem în interesul propriu și îl punem pe primul plan, atunci ne distrugem viața și nouă și a celorlalți. Da, binele. Pentru că noi nu știm că suntem o ființă divină și nu facem totul pentru ea pentru că nu ne place, nu ne convine. Și la fel cum am spus și la început, nu ne place să iubim pentru că iubirea este jertfă. Iubirea este jertfă de sine în mod egal pentru toți, nu numai pentru familia ta. Deci să-l consideri pe omul din fața ta că este divin. Să-l vezi că este divin și să înțelegi că este divin și că prin el Dumnezeu ne vindecă sufletul. Nu sunt oamenii vinovați cu nimic, ci prin ei, de fapt, divinul ne scade orgoliu și ne dă viață, ne dă sănătate. Când cineva ne deranjează, este lucrul cel mai bun posibil. Deci avem nevoie. Și ar trebui să fim bucuroși că este un medicament amar, într-adevăr, pentru ego, dar este singura soluție dumnezeiască de a ne salva viața. Deci Dumnezeu ne salvează viața taman, tocmai prin oamenii care ne fac rău. Îi fac rău ego-ului, dar este foarte bine. La fel cum am fost întrebat despre, o să apară acum o emisiune, a doua emisiune de la Piatra Neamț cu doamna Gina Coșnete, la Viața în Armonie, unde am vorbit despre groasnica resetare.
Și am spus că este foarte bine ceea ce se întâmplă, pentru că groaznica resetare este apocalipsa ego-ului, apocalipsa de adevăratele. Eu credeam că o să fie peste mii de ani și chiar acum este, dar este a ego-ului. Ego-ul va fi distrus foarte mult, foarte puternic, oamenii vor fi despuși de tot ceea ce pun ei pe primul plan și vor fi aduși într-o stare în care să se preocupe mai mult de sufletul lor, vor pierde ceea ce prețuiau ei mai mult și ceea ce noi considerăm un rău din punctul de vedere al ego-ului nostru va fi de fapt salvarea omenirii. Deci pentru ego este apocalipsă, dar pentru suflet este salvarea omenirii. Da. Mulțumim mult, Marius. Iată că am ajuns la finalul acestei întâlniri de suflet, unde s-au relevat niște răspunsuri foarte minunate, care aduc claritate în sufletele noastre, în inimile noastre. Și vă mulțumim, dragi suflete, pentru că ați ales să fiți astăzi alături de noi la această întâlnire de suflet. Și împreună cu Marius o să vă mai așteptăm la astfel de întâlniri cu subiecte minunate care să releve de fapt opusul, de fapt divinul. Am observat în situație. De multe ori să repetăm lucrurile acestea. Ele sunt în sine, dacă cineva s-ar apuca să învețe acceptarea orice ar fi, și-a schimbat viața total. Dar pentru că locuim în eu, nu ne vine să facem și nu o facem. Din cauza asta, repetiția este foarte bună. S-ar putea să repetăm mereu că e aceeași problemă, e aceeași nelămurire. Noi numai de dragoste avem nevoie, dar de dăruit, nu de primit. Așa? Pentru că a iubi înseamnă a elibera. Nu a luat ceva pentru tine. Este invers. Mereu trebuie să inversăm ceea ce zice ego, că spune prostii. Așa, și ne duce după aceea în suferință. Dar am observat că trebuie mereu repetat și mereu, și chiar dacă repeți, eu repet lucrul ăsta de 3-4 ani de zile de când au apărut cărțile și tot nu sunt înțelese și nu sunt acceptate. Din cauza asta, dacă mai crezi de cuvinte, putem să mai facem despre mame sau despre copii sau despre femei, Da, și o altă emisiune. Chiar dacă le vom spune probabil din alte puncte de vedere, eu aștept întrebări, că întrebările variate mă ajută să ies în alte direcții necunoscute și mă ajută și pe mine să înțeleg mai bine lucrurile. Exact. Da, mă gândeam chiar acum, în timp ce aveam noi webinarul, mă gândeam să facem o emisiune și despre tați, despre bărbați, să discutăm și despre energia masculină, să dorim și acestui subiect un webinar. Da. Fac carte despre bărbați și despre femei. Dacă se poate citi de la pagina 450 până la sfârșit, acolo este un fel de sinteză. Și acolo se vede de fapt că ambele părți sunt într-un echilibru care vine din dezechilibru. Adică niciunul nu caută echilibru, ci caută un dezechilibru mai mare și din cauza asta sunt în precaritate. De exemplu, femeia își caută întotdeauna inadecvarea. Deci ea nu caută un bărbat cu care să se simtă bine, ci caută un bărbat care să o chinuiască cât mai tare. Ea caută putere, nu caută un bărbat bun, blând și îngăduitor. Deci, de ce? Pentru că ea, având aceste deficiențe de absolutizare a părților, are tendința mereu să judece, să critique și are nevoie de cineva care să o scadă mereu. Și deci, atunci nu va fi mulțumită când va fi mulțumită niciodată. Da. Asta este natura ei, este nemulțumirea în natura ei. Dar unul fără altul nu se poate. Și pe de altă parte, bărbatul și el are nevoie de susținere, așa cum este femeia, are nevoie de încurajare. Și de obicei femeia nu îi oferă ceea ce el așteaptă. Deci niciunul nu este împăcat niciodată. Mereu și-ar dori. Deci ultima parte este foarte elocventă. Da. Mulțumim mult, Marius, pentru că ai acceptat această invitație. Mulțumim tuturor sufletelor care au fost alături de noi și ne vedem curând cu un nou webinar de suflet. Mulțumim, să aveți o zi binecuvântată!